Masa de revelion era plină de tot felul de bunătăți. Numai ce nu era aici. Iată, aspic, plin de carne și transparent ca o lacrimă. Iată o bol mare de olivier, iar aici câteva boluri de salate. Marina s-a pregătit timp de 2 zile pentru acest an nou, va fi primul din viața ei pe care îl sărbătorește ca soție. Iar în fața ei stătea Andrei, soțul ei, așteptând începutul discursului președintelui. Marina a zâmbit. În copilărie, aștepta la fel discursurile lui Gorbaciov, apoi pe cele ale lui Yeltsin, iar când ultimul a rostit sacrosanctul "Sunt obosit, plec", era deja destul de matură pentru a nu lua în serios cuvintele conducătorilor. Dar Andrei, deși puțin mai mare decât ea, era încă un copil în suflet, așa că aștepta ce va spune președintele ales de popor, ce va aduce bucurie țării sale și ce va promite. Ea era mulțumită că bărbatul ei era lângă ea, sănătos, îngrijit și sătul, și, cel mai important, o iubea. Tot restul era nesemnificativ. Așa că s-a uitat la soțul ei și a zâmbit. În cele din urmă, ceasul a arătat fără 5 minute 12. Și Dmitri Anatolievici Medvedev a început ultimul său discurs din anul 2009. Apoi, clopotele au bătut miezul nopții, marcând astfel trecerea în anul nou. La mulți ani! A spus Andrei, cu voce joasă, ridicând un pahar cu șampanie. Marina a susținut toastul și a ciocnit ușor paharul ei cu al lui. Apoi a făcut câteva înghițituri mici și nu a observat cum s-a cufundat în amintiri. S-au întâlnit la sărbătorirea anului nou anterior. Marina tocmai terminase colegiul pedagogic, iar el era deja un om de afaceri de succes, un fel de Mao, un bărbat brutal, pe care nu-l strica nici măcar nasul și urechile rupte. Andrei semăna cu un urs bâlând, uriaș, puternic, încrezător în sine și emanând o aură specială care făcea inimile femeilor să se topească. În plus, era îmbrăcat elegant și scump, ceea ce indica un venit destul de ridicat, capabil să întrețină o familie. Și iată că, printre mulțimea de fete venite la sărbătoare, el a ales-o pe ea și i-a acordat atenție doar ei. Marina s-a îndrăgostit, așa că nu s-a îndepărtat de alesul ei nici măcar o clipă, înțelegând cu toată ființa ei feminină că, dacă va slăbi puțin controlul, un bărbat promițător va fi furat. După acea sărbătoare, s-au întâlnit o săptămână, s-au plimbat, s-au sărutat, iar Marina s-a mutat să locuiască cu Andrei în apartamentul său cu 3 camere. Iar în noiembrie din același an s-au căsătorit. Marina a insistat ca nunta să fie cât mai grandioasă și luxoasă. Au invitat oaspeți, iar din partea ei au fost doar 3 persoane. Ceilalți, câteva sute din partea mirelui. Dar acest lucru nu o deranja. Și iată că un an neobișnuit, în unele privințe bun, în altele greu, s-a încheiat. Acum începea următorul, 2010, care aducea cu sine noi speranțe și noi temeri. Decada festivă a trecut neobservată. Au mers în sat la părinții ei, precum și la soți la părinții lui. Apoi s-au întors în care YMSK, căci se apropia timpul de lucru. Și iată că a venit a 11-a zi, a 2-a luni din anul nou. Andrei a plecat la muncă, iar Marina s-a îndreptat spre cea mai bună grădiniță din care YMSK, unde a obținut postul de educator junior. Pentru o fată de 22 de ani, fără o experiență vastă de muncă, acesta era un salt carieristic inimaginabil. Dar proprietarul acestei instituții a fost impresionat de faptul că Marina reușea să comunice cu orice copil. Tânăra nu vedea nimic ciudat în asta, căci era copilul cel mare din familie, așa că până la 10 ani a fost mama și tata pentru frații și surorile sale mai mici, pe care părinții o lăsau să aibă grijă de ei. Acolo a învățat să simtă copiii, să-i înțeleagă și să se înțeleagă cu ei. De aceea, alegerea specializării după terminarea școlii nu a fost o problemă pentru ea, mai ales având în vedere că din copilărie a frecventat școli de dans și muzică. A fost greu. Dar, pe de o parte, părinții au insistat, văzând în ea un potențial uriaș. Iar pe de altă parte, îi plăcea să cânte și să danseze. Și acum toate aceste abilități o ajutau la muncă. Ești de vreme astăzi, i-a zâmbit Marina Ania Romanova, educatoarea senior a grupului lor. Cum au fost sărbătorile? Păi, cum au fost? A zâmbit Marina înapoi. Am fost la părinții mei și la ai lui, ne-am plimbat puțin și ne-am odihnit. Anul trecut a fost prea greu. Te înțeleg, a chicotit Ania, și noi ne-am vizitat părinții și aproape 3 zile am dormit pur și simplu, am dat drumul la un serial și ne-am culcat sub el. Apoi ne-am trezit, am mâncat, am băut, ne-am spălat,
Am ieșit la o plimbare timp de o jumătate de oră și ne-am întors în pat. Apoi, brusc, a făcut o pauză teatrală. Și weekendul s-a terminat. A trebuit să ne pregătim pentru muncă, deși aș mai fi stat așa câteva săptămâni. Acum doar în concediu, a suspinat Marina, care era și ea tristă că sărbătorile s-au terminat atât de repede. Dar când va fi din nou? Și nu spune, a dat din cap Ania. Ce zici, să mergem să-i întâlnim pe copii? Să mergem. În grupul lor erau doar 12 copii, ceea ce era un avantaj incontestabil. În alte grupuri erau numai puțin de 20. Dar lor, ca celor mai talentați și pricepuți, le-au fost repartizați cei mai dificili copii din familii complicate. Așa că educatoarele trebuiau să se înțeleagă cu copiii, să câștige autoritatea lor și să inventeze diverse variante de distragere a atenției micuților de la năzbâtii și nelegiuiri, la care orice copil este foarte predispus. Dar pentru cele 2 tinere femei nu era nimic complicat în asta. Așa că, treptat, relațiile dintre ele și copiii s-au dezvoltat într-un mod unic. Educatoarele nu strângeau frâiele, permițând copiilor să mai facă câte o năzbâtie. Iar copiii le ascultau părerea. Mai ales că educatoarele tot timpul le ofereau noi idei de distracție, care erau nu doar interesante, ci și accelerau dezvoltarea. De fapt, despre ultimul copiii nu bănuiau încă. După prânz și somnul de după amiază, Marina, ca de obicei, a organizat pentru copii o lecție de cântat și dansat. Și făcea asta sub formă de joc, așa că toți elevii ei participau cu plăcere. Când ușa camerei s-a deschis și înăuntru au pășit directorul și un bărbat reprezentativ, ea a făcut pe că nu i-a observat. Căci dacă se lasă puțin deoparte firul lecției, copiii se vor distrage, iar a-i readuce înapoi va fi mult mai greu. Cu toate acestea, ea a evaluat imediat costul îmbrăcămintei vizitatorului, modul în care se purta și ceasurile neatractive, dar cu carcasa argintie, care au ieșit pentru o clipă de sub sacou. A văzut asemenea ceasuri pe internet și-și imagina cât ar putea costa. Toate acestea vorbeau despre un statut extrem de înalt al oaspetelui și despre posibilitățile sale financiare considerabile. În cele din urmă, această lecție s-a încheiat, iar cele 2 educatoare au anunțat timpul liber, când copiii pot juca diverse jocuri între ei, iar Marina și Ania doar observau, pentru a se asigura că nu se fac rău unul altuia. Când copiii s-au distrat, ea s-a apropiat de directorul care încă mai observa grupul de copii și de bărbatul reprezentativ care stătea lângă el. Marina, fă cunoștință. Directorul i-a prezentat oaspetele. Acesta este sponsorul nostru, Agiv Fiodor Ivanovic. Marina. Fata a dat din cap sponsorului. Bună ziua! Vocea vizitatorului era pe măsura aspectului său. Un bariton gros cu o ușoară răgușeală. Îți reușește foarte bine să lucrezi cu copiii. Încă de mică mă ocup cu copiii, a zâmbit Marina. Mama și tata erau la muncă, iar eu eram și mamă, și tată pentru cei mici. Așa că am învățat. Caut un educator pentru una dintre grădinițele noastre din Moscova și aș dori să te invit la acest post. Din Moscova? Marina s-a mirat. Unde este provincialul care YMSK și unde este Moscova? Dar eu am aici soțul, părinții nu departe, așa că momentan nu sunt pregătită să mă mut. Nu este o grabă, a zâmbit Agiv. Pentru un specialist de acest fel, întotdeauna se va găsi muncă în capitală. Așa că gândește-te, nu te grăbesc. În ceea ce privește salariul, îți voi spune așa. Vei câștiga cu mult mai mult decât aici, plus cazare gratuită, plus mașină cu șofer, când va fi nevoie. Foarte tentant, a zâmbit Marina. Foarte tentant. Chiar tentant. Și eu am dat din cap sponsorului. Dar aceasta este Moscova. Acolo totul este la un alt nivel. Cu toate acestea, nu te grăbim. Dar până la mijlocul primăverii ar fi bine să te decizi. Atunci vom lansa o nouă grădiniță de elită. Ai timp până la sfârșitul lui martie. Dar chiar dacă acum nu poți, pentru un astfel de specialist întotdeauna vom găsi un loc de muncă. La noi nu este o singură grădiniță, ci o întreagă rețea, și toate sunt de elită. Iar pentru grădinițele de elită sunt necesari educatori de elită. Din păcate, școala sovietică de pregătire a educatorilor este aproape pierdută, iar cea care există nu corespunde realităților actuale. Dar acolo căutăm și meșteșugari. Și uneori găsim. Reprezentantul sponsorului i-a întins Marinei un card de vizită. Aici sunt contactele mele. A arătat spre card.
Sună-mă în orice moment al zilei. Mă voi gândi, a dat din cap Marina, dar în adâncul sufletului înțelegea. Nu vrea să plece fără Andrei. Iar el are aici o afacere bine pusă la punct și este puțin probabil să o abandoneze. Sponsorul s-a despărțit, iar ei doi cu directorul au părăsit camera. Un bărbat solid, a suspinat Ania, urmărind cu privirea oaspetele. Ce voia? M-a chemat la Moscova. A dat din numer educatoarea junior. La o grădiniță de elită. Și tu? Ania s-a uitat la colega ei cu interes. Ce să fac? Marina a dat din numeri. Am refuzat. Păi, unde să mă duc? Aici este Andrei. Aici sunt părinții. Iar acolo. Eu aș fi plecat. A suspinat Ania. Este cu siguranță mai bine decât să ne zbatem în această pustietate. Asta pentru că, a zâmbit Marina, tu nu ai pus rădăcini aici, iar fără rădăcini omul nu poate fi fericit. Rădăcini, șmecherii, a strâmbat din nas Ania, uitându-se la prietenă. E o prostie. Peștele caută unde este mai adânc, iar omul, unde este mai bine. Pur și simplu tu crezi că ai găsit deja tot ce este bun, așa că nu vrei să te miști înainte. Iar eu încă sunt în căutare. Și tipul acela, cu care ai dormit de anul nou. Ce tip? A suspinat Ania. E un tip bun, atent, afectuos. Dar cum să construiesc o familie cu el? Cum mă va întreține în timpul sarcinii și după naștere? Așa că cu el este bine, dar eu sunt în căutare. Și el știe despre asta, așa că și el caută variante. În ce sens? Nu a înțeles Lena. Ce variante? Ce variante? Cum ce? Una din două. Ania a chicotit. Fie o fată mai puțin pretențioasă, fie un loc de muncă mai bine plătit. Cum e totul atât de mercantil? A strâmbat din nas Marina. Parcă ar fi vândut. Nu suntem așa, a răspuns Ania, citând un film vechi. Așa este viața. În cele din urmă, ziua agitată s-a încheiat. Părinții înstăriți și-au luat copiii și-au plecat acasă. Așa că a venit timpul ca personalul să se strângă. Marina a ieșit pe fereastră și s-a strâmbat. Afară era din nou zăpadă, iar pe vechea ei Toyota erau încă anvelope de vară. Așa că pe drumul spre casă s-a oprit la un service auto și și-a schimbat mașina. Trebuia să facă asta de mult, dar, cum nu a fost zăpadă puternică, precum și ger, nu s-a grăbit. După ce a parcat mașina în garaj, care, din fericire, se afla în curtea blocului lor, s-a scuturat de zăpada care i-a căzut pe haine și pantofi. Apoi a intrat în apartament și și-a dat jos hainele de exterior. Sunt acasă, a strigat ea, sperând să audă ceva de la Andrei în răspuns. Dar apartamentul a răspuns cu un ecou tăcut. Andrei, ești acasă? Asigurându-se că soțul nu era acasă, a scos telefonul și a format numărul lui. Andriuș, unde ești? A întrebat Marina. Abia a răspuns bărbatul. Vocea lui Andrei era oarecum ciudată. Am întârziat la muncă. Au apărut niște probleme urgente. Voi fi, în cel mai bun caz, la miezul nopții, poate chiar dimineața. Așa că nu mă aștepta. Mănâncă și du-te la culcare. Ești bine? Vocea ciudată a lui Andrei îi aducea Marinei tot felul de gânduri neplăcute. Dar ea le alunga. Nu are sens să te temi de ceea ce nu depinde de tine și la care nu poți influența. Dacă se întâmplă ceva rău, atunci va trebui să se gândească la el. Până atunci, nu are sens să cedeze fricilor neîntemeiate. Totul este în regulă. Doar că s-au adunat multe după sărbători. Trebuie să le rezolv. Așa că te iubesc. Pa, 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 a spus Marina la telefon. Apoi a închis telefonul și o vreme s-a uitat la ecranul stins. Iar în interior, șoapta tăcută s-a transformat într-un clopot puternic care răsuna despre faptul că s-a întâmplat ceva ireparabil. Dar ce anume, nu știa. Cu un efort de voință, înăbușindu-și emoțiile, tânăra a pus telefonul la loc și s-a dus în bucătărie. Așa cum spunea tatăl ei, războiul este război, dar prânzul după program. Așa că era necesar să-și completeze rezervele de calorii și microelemente consumate în timpul zilei. A scos din frigider resturile de salate și alte bunătăți, a pus ceainicul și s-a așezat lângă fereastră. De acolo se deschidea o vedere asupra străzii acoperite de zăpadă, luminată de felinarele stradale. Un pas în noua viață. Stând în pat fără soț, Marina nu putea adormi.
Deja un an adormea doar sub sforăitul lui ușor, strângându-se de spatele său cald și lat. Iar astăzi nu era nimic din toate acestea. Tânăra se întorcea, număra oi, recitea în minte și Evgeni Oneghin, dar nimic nu ajuta. Aproape de miezul nopții, s-a dus în bucătărie și a luat o pastilă de somn. Dar nici asta nu a ajutat. În schimb, în cap i-au venit tot felul de gânduri. Căci Andrei nu întârziase niciodată la muncă, chiar și atunci când acolo se întâmpla vreo urgență. A examinat această situație din diferite unghiuri, dar a ajuns mereu la concluzia că Andrei nu s-a întârziat din cauza muncii, ci dintr-un alt motiv, mai important pentru el. Și singurul astfel de motiv pe care îl vedea era o femeie. Așa că dimineața, Marina s-a trezit complet nedormită și distrusă. Iar a lucra cu copiii într-o astfel de stare nu era posibil, căci copiii nu sunt niște păpuși fără suflet, pe care le poți lăsa jos sau lovi, nu-i nimic. Copiii sunt vii. După ce s-a gândit puțin, Marina a sunat directorul grădiniței și i-a descris situația, cerând să fie eliberată de muncă în acea zi. Cererea femeii l-a întristat pe director, dar tocmai pentru astfel de cazuri, în fiecare grupă erau câte 2 educatori. Asta costa grădinița puțin mai mult, dar toate cheltuielile, în mare parte, cădeau pe umerii părinților copiilor lor și erau barelai vizibile pentru ei. Căci această grădiniță era de elită, ceea ce însemna că taxa pentru a avea copiii acolo era cu un ordin sau 2 mai mare decât de obicei. După ce s-a gândit puțin, directorul a permis totuși Marinei să se odihnească o zi, cu condiția ca ea să se pună în ordine și să revină la muncă a doua zi, plină de forțe. Când la 9 dimineața cheia a clicat în încuietoarea ușii, Marina a zâmbit trist. La acea oră ar fi trebuit să fie deja la muncă. Așa că fizic nu putea să se întâlnească cu Andrei. Când soțul ei a intrat în cameră și a văzut-o pe soția sa stând pe pat, a tresărit. "Bună!" a spus femeia trist. "Bun venit acasă!" "Marina!" Andrei era confuz și nu știa ce să spună. "Nu te îngrijora!" a zâmbit din nou trist Marina. "Înțeleg, este o problemă de viață, cu cine nu se întâmplă. Mă bucur." Andrei a închis ochii pentru o secundă, ca și cum s-ar fi pregătit să sară de pe o stâncă în prăpastie. Apoi i-a deschis și a privit hotărât spre soție. "Ce înseamnă că înțelegi tot? Trebuia să-ți spun de mult, dar acum ce mai contează?" "Andrei." În vocea femeii nu era nicio emoție. "Spune-mi, de ce? Cu ce te-am nemulțumit?" "E complicat." Andrei și-a frecat fața cu mâinile, ca și cum ar fi vrut să alunge resturile somnului. "M-ai sufocat. Înțelegi? Vreau libertate. Vreau să mă plimb când vreau. Vreau să mănânc ce vreau. Vreau să fiu cine-mi place. Nu vreau să mă adaptez la nimeni." "Dar eu nu te-am forțat la nimic," a spus surprins femeia, pe care revelațiile soțului o șocau pur și simplu. "Direct nu te-am forțat," a fost de acord bărbatul. "Dar amintește-ți cum ți se schimba fața când ceva nu mergea așa cum îți doreai. Și când mă uitam la fața ta supărată, mă întrebam dacă ne-am grăbit cu nunta? De ce nu mi-ai spus mai devreme? Am trăit deja 1 an împreună. Suntem căsătoriți de 6 luni, iar eu aflu acum că ție nu-ți place ceva. Și ce ai fi făcut dacă ai fi aflat?" a întrebat Andrei cu ironie. "Mi-aș fi schimbat atitudinea. Aș fi încetat să mai fac fețe supărate." "Ce?" Ultimul cuvânt l-a strigat, vărsând împreună cu el toată negativitatea acumulată. Așa ceva nu l-a mai văzut Marina la soțul ei. "Și cine este ea?" a întrebat femeia, privind cu insistență la bărbatul pe care l-a iubit cândva și fără de care nu-și imagina viața. "Ce?" Andrei a dat din cap, ca și cum ar fi vrut să alunge gândurile inutile. "Cine este ea?" a repetat Marina întrebarea. "Cea care s-a dovedit a fi mai bună decât mine. Și asta contează." În vocea bărbatului s-a auzit din nou ironie. "Pentru mine contează," a dat din cap femeia. "Vreau să înțeleg cu ce este ea mai bună decât mine. Și nu cred ce spui. Te cunosc prea bine. Trebuie să fie ceva mai serios." Andrei a mers de câteva ori prin cameră, dintr-un colț în altul, apoi s-a apropiat de fereastră dintr-un motiv oarecare. "Da," a dat din cap, privind undeva pe stradă. "Asta este doar o parte. Motivul real este că m-am săturat de monotonie. Mă plictisesc cu tine. Vreau distracție. Vreau să plac femeilor. Vreau să mă distrez, să am parte de noi impresii.
Iar tu ai avut întotdeauna o atitudine negativă față de asta. Și m-ai sufocat cu această mentalitate sovietică. Ce familie! Ce fidelitate! Cui? De ce? Pentru ce? Eu sunt tânăr. Vreau să mă distrez, să mă bucur, să am noi impresii. Iar tu ai vrut doar confortul de acasă și atât. Și totuși, Marina a repetat încet. Cine este ea? Da, este Ania, a strigat Andrei, cu care lucrezi. Are un tip, dar nu este împotrivă să se distreze. Este și ea o persoană cu viziuni liberale, nu un retrograd ca tine. Și cu ea mă simt bine. Bine, a dat din cap Marina. Este alegerea ta. O respect. Eu voi depune cererea de divorț. Și ce? S-a mirat Andrei. Asta e tot? Nu vor fi isterii, țipete, încercări de a te sinucide. De ce? Marina a dat din numeri. Nu mi-am făcut nimic rău. De ce să mă sinucid? A te omor pe tine e stupid. Asta nu va schimba nimic. Doar mă vor închide și atât. Așa că, fii sănătos, voi pleca de aici chiar astăzi. Unde te vei duce acum? A întrebat brusc Andrei. Nu ai niciun colț, nici o curte, nici prieteni. Doar Ania era prietenă, dar cred că asta este deja trecut. Nu te îngrijora pentru mine, a răspuns Marina rece. Nu voi dispărea. Femeia a strâns rapid cele mai valoroase lucruri, a scos economiile și le-a împărțit în 2 părți egale. Una dintre care a lăsat pe masă, iar cealaltă a pus-o în portofel. Ia-o! Andrei i-a întins partea a doua a economiilor. Îți trebuie mai mult ție. Ești sigur? Marina s-a uitat în ochii bărbatului și a zâmbit trist. Cum amândoi am greșit atât de mult? Fii fericită, i-a dorit Andrei. Nu păstra supărare pe mine. Nu voi, a promis tânăra care se pregătea de divorț. Cel puțin voi ști ce simt femeile divorțate. Bine că nu am devenit mamă singură. Ieșind din casa care îi devenise familiară timp de 6 luni, s-a așezat pe o bancă și a scos vizitca sponsorului din Moscova. Privind la ea câteva minute, a scos telefonul și a format rapid numărul indicat pe vizitca. Te ascult, s-a auzit o voce masculină groasă și joasă. Ivan Fiodorovic. Bună ziua, sunt Marina, a spus rapid femeia. Voiam să discut despre oferta dumneavoastră de muncă în Moscova. Marina. Judecând după tonul vocii, sponsorul din Moscova nu o recunoscuse încă. Da, educator de grădiniță. Marina Kovalova. S-a eitat puțin, apoi a continuat. Deși acum, probabil, Belonogova. A, Măriuța. Vocea sponsorului s-a îndulcit. Scuză-mă că nu te-am recunoscut imediat. Ce veste bună îmi aduci? Oferta dumneavoastră pentru un loc de muncă la grădinița din Moscova este încă valabilă? Pentru tine, Măriuța, este întotdeauna valabilă. Bineci Marina a închis ochii, a suspinat, ca înainte de a sări în apă, și a continuat. Sunt de acord. Mă bucur. Judecând după voce, Fiodor Ivanovic zâmbea. Astfel de specialiști nu ar trebui să zacă în provincie. Dar am câteva cereri. Te ascult. Mă ajut să mă desfac rapid de muncă, fără să lucrez cele 2 săptămâni de preaviz? Fără probleme. Voi suna directorul. El se va ocupa de tot și îți va trimite apoi carnetul de muncă la noua adresă. Și a doua cerere. Pot să încep cât mai repede la muncă. O dorință lăudabilă. Un bărbat a râs pe nerăsuflate. Voi face tot ce pot, dar în orice caz va trebui să treci printr-un examen medical, să te înregistrezi temporar la oficiul de pașapoarte, să completezi toate documentele. Apropo, ai spus ceva despre faptul că te cheamă Kovaleva, dar acum pare că ești Belonogova. Cum așa? Divorțez de soț, a răspuns Marina cu tristețe. Și deoarece am avut numele lui, voi reveni la al meu. Așa, a tăcut Fiodor Ivanovici pentru o secundă. Ai depus deja cererea la oficiul de stare civilă? Încă nu, a răspuns femeia în șoaptă. Bine, atunci hai să ne întâlnim peste o oră lângă oficiul de stare civilă. Voi vedea cum te pot ajuta. Mulțumesc, Fiodor Ivanovici, a răspuns Marina. Te voi aștepta acolo. Deoarece nu avea multe lucruri cu ea,
doar o singură geantă mare de turist, Marina a chemat un taxi și curând s-a așezat pe o bancă dintr-o alee din apropierea clădirii oficiului de stare civilă. Iar geanta ei imensă stătea lângă ea. Marina a scos telefonul și s-a uitat la ceas. Mai erau 20 de minute până la întâlnirea cu sponsorul. Așa că a decis să se odihnească puțin. Judecând după toate, Marina s-a deconectat. Noaptea nedormită, plină de emoții, și-a spus cuvântul. Așa că a fost trezită din somn de o atingere pe umăr și de niște cuvinte destul de neobișnuite. Doamnă, sunteți bine? Marina a deschis ochii și a văzut doi polițiști, îmbrăcați în uniformă și înarmați cu pistoale și mitraliere scurte. Da, sunt bine, a răspuns ea, examinând polițiștii. Aștept un cunoscut. Ne puteți arăta documentele? A întrebat unul dintre polițiști. Desigur. Marina a scos pașaportul și l-a arătat agentului de ordine. Ce aveți în geantă? A întrebat același polițist, examinând documentul prezentat. Sunt lucrurile mele. Marina a ridicat din umeri. Divorțez de soț și am plecat de acasă. Ne permiteți? Polițistul, încă ținând pașaportul, a dat din cap spre geanta imensă. Da, vă rog. Marina a zâmbit trist. Continuarea zilei s-a dovedit a fi la fel de complicată ca noaptea și dimineața. În mintea ei a apărut gândul că acum o vor închide într-o cușcă și sponsorul va trebui să o elibereze. Dar totul s-a dovedit a fi nu atât de rău. După ce a verificat rapid geanta și s-a asigurat că nu este nimic periculos în ea, polițistul i-a returnat pașaportul. Ar trebui să dormi, fată, a spus el, apoi a returnat pașaportul, a salutat și a urat. Toate cele bune. Și ție, a dat din cap Marina. Iar peste un minut, Fiodor Ivanovici s-a apropiat de ea. Ce voiau de la tine polițiștii? A întrebat el. Documentele le-au verificat. A ridicat din numeri femeia. Am adormit puțin, cu o geantă atât de mare. Așa că au decis să verifice dacă sunt teroristă. Umorul tău nu te părăsește, a zâmbit sponsorul. E bine. Dar nu se cuvine ca o fată frumoasă să care o astfel de geantă. Așa că voi fi purtătorul tău de bagaje. Te deranjează? M-aș bucura, a zâmbit Marina, rușinată. Și-mi pare rău pentru munca suplimentară, a dat din cap spre geantă. A trebuit să plec de la soț cu ce am. E o chestiune de viață, a zâmbit Fiodor Ivanovici. Tu stai aici, iar eu voi duce geanta ta în mașina mea, iar apoi vom merge împreună în capitală. Mulțumesc, a șoptit Marina. La oficiul de stare civilă totul s-a întâmplat repede, deși a început destul de neplăcut. Femeia care a primit cererea a început să se agite din cauza unor detalii minore. Odată cerându-i consimțământul soțului, apoi un certificat de o anumită formă, apoi altceva. Un moscovit aflat în apropiere a privit asta un timp, apoi a scos telefonul și a sunat pe cineva. Iar după 3 minute, femeia a primit un telefon. Și, judecând după cum se făcea palidă în timpul conversației telefonice, a avut parte de o reprimare serioasă. În cele din urmă, femeia i-a eliberat Marinei certificatul de divorț. Iar schimbarea numelui a decis să o facă deja în Moscova. Procesul nu este rapid. După aceea, Fiodor Ivanovici a dus-o pe tânăra femeie la gara, unde pentru ei doi erau deja rezervate bilete, și anume în vagonul de lux. Marina s-a întins să ia banii pe care îi avea deoparte, dar moscovitul a oprit-o cu cuvintele pe cheltuiala angajatorului, după care a zâmbit și a plătit ambele bilete la casă. Iar după o zi erau deja în capitală. Și Fiodor Ivanovici a dus-o imediat pe Marina la apartamentul pregătit pentru ea. Chiar dacă era un apartament cu o cameră, era situat aproape de grădinița de copii. Apoi el a condus-o prin toate birourile, astfel încât nu a fost nevoie să stea la cozi. Practic, îi rămânea doar să semneze în locurile necesare, și asta era tot. În decurs de o săptămână, i-au înlocuit pașaportul, a trecut examenul medical, s-a acomodat în apartament și s-a întâlnit cu copiii. Cu copiii, totul s-a dovedit a fi puțin mai complicat decât înainte. Totuși, aceștia erau copii ai unor oameni extrem de influenți. Bancheri, mari oameni de afaceri, funcționari federali și înalți oficiali moscoviți. Dar copiii sunt întotdeauna copii, așa că Marina era sigură că va putea găsi un limbaj comun cu ei. Copiii. Marina a știut întotdeauna cum să stabilească contacte cu copiii. Nu degeaba a înlocuit timp de atâția ani atât tatăl,
cât și mama pentru micuții ei. Așa că a atras rapid atenția copiilor și a început să implice în diverse jocuri, pentru a-i cuprinde pe toți într-un singur interes. Când a venit vorba de muzică și dans, doi băieți au declarat că dansurile sunt pentru fete, iar pentru băieții normali sunt necesare boxul și luptele. Atunci Marina i-a invitat pe toți la televizor, în care a introdus un stick USB pregătit de mult cu povești despre dansatori care au avut succes în wrestling și lupte de contact. Videoclipul i-a captat atât de mult pe toți, încât după câteva minute copiii au început să comenteze ceea ce au văzut. Iar Marina a oprit înregistrarea și s-a implicat în discuție. Totul s-a terminat ca de obicei. Cei mai fervenți opozanți ai dansurilor, impresionați de Samoa Joe, maestri ai capoeira și Muhammad Ali, stilul de luptă al cărui se aseamănă mai mult cu un dans, au devenit cei mai aprici susținători. Așa că prima lecție de dans a fost un succes. La fel s-a întâmplat și la lecția de cântat. Numai că aici Marina le-a explicat că melodiile dezvoltă plămânii și inima, cresc rezistența, întăresc mușchii, ceea ce este necesar pentru toți cei care doresc să obțină ceva în sport. Marina a folosit exemple cât mai simple și vizibile, evitând comparațiile abstracte. De fapt, copiii cu vârste între 3 și 6 ani au o gândire imagistică slab dezvoltată și înțeleg relațiile cauză-efect doar la cel mai simplu nivel. Cu toate acestea, deja în prima zi, Marina Igorevna a devenit idolul întregii grupe a 6-a, în care a fost numită educatoare. Așa a trecut o lună. Ea a început să-i cunoască din ce în ce mai bine pe copii, așa că în curând putea deja să ofere părinților sfaturi pentru o dezvoltare mai armonioasă. Pe unii i-a recomandat să meargă la fotbal, pe alții, la orice secție de lupte de contact. Iar doi băieți, cei care au fost cei mai fervenți opozanți ai dansurilor, i-a recomandat să fie duși la un profesor bun la școala de dans, deoarece avea un potențial uriaș. După 3 luni, părinții deja veneau la Marina pentru a se consulta în legătură cu copiii lor, deoarece unora le era necesară corectarea comportamentului, iar pe 2 Marina i-a recomandat să fie duși la un psiholog pentru copii. În caracterele lor se observa prea clar o anumită traumă emoțională. Și totul ar fi fost bine. Dar un moment îi strica viața tinerei femei. Nu reușea să se întâlnească cu băieți. De îndată ce cineva începea să-i manifeste interes, iar având în vedere aspectul ei, așa era fiecare al doilea, în fața ochilor ei apărea imediat imaginea lui Andrei, care spunea că vrea libertate. Așa că, după 6 luni, a fost asociată cu imaginea unei persoane solitare de orientare neconvențională, ceea ce nu o deranja deloc pe Marina. Ce contează ce spune lumea? Într-o vineri seara din luna august, întorcându-se de la muncă acasă, Marina a văzut pe stradă o companie ciudată. Un bărbat înalt, cu umeri largi, un om al străzii cu un chip ciudat, parcă spart și lipit greșit, ținea de mână un copil mic, slab, de aproximativ 5 ani. Și amândoi arătau epuizați și flămânzi. Era ora 10 seara. Soarele se lăsa treptat, inundând orizontul cu roșeață. Iar străzile acestui cartier din Moscova erau pustii. Marina s-a uitat în jur, dar nu a văzut pe nimeni, în afară de acești 2. Și dintr-o dată, a simțit milă pentru ei. Domnule, a strigat ea către omul străzii, iar acesta s-a trezit. Apoi s-a uitat în jur și l-a văzut pe tânăra femeie. Îmi vorbești mie? A întrebat omul străzii. Da, a dat din cap Marina. Vrei să mănânci? Auzi cuvântul mâncare, băiatul s-a trezit și a început să-l tragă pe bărbat de mână, arătându-i spre Marina. Mi-ar plăcea, a suspinat bărbatul. Am mâncat ultima dată ieri la prânz. Hai să mergem. Tânăra femeie a făcut un gest cu mâna și i-a condus pe cei 2 la apartamentul ei. Marina știa că asta va provoca nemulțumirea proprietarei apartamentului, dar nu putea să acționeze altfel. Ei bine, o va certa, nu-i problemă. În cel mai rău caz, o va da afară. Atunci tânăra femeie va găsi o altă locuință. Din fericire, noua ei salariu îi permitea să închirieze nu doar un apartament cu o cameră, ci chiar un apartament cu 3 camere aproape de centrul orașului. De asemenea, angajatorul promitea cazare gratuită. Descalțați-vă și intrați în baie, spălați-vă pe mâini, a ordonat ea, când toată compania a intrat în apartament. Între timp, eu voi pune masa. Bărbatul și copilul, privind unul la altul cu timiditate, au urmat instrucțiunile și în curând stăteau la masă. Spre surprinderea Marinei, în ciuda aspectului lor șifonat,
De la ei nu se simțea mirosul caracteristic, specific majorității oamenilor străzii. O combinație ciudată de arome de corp nespălat și urină veche. Nu-ți face gris, a spus bărbatul, ca și cum i-ar fi citit gândurile. Suntem curați. Am făcut baie ieri și am spălat hainele. Și eu m-am tuns, a intervenit băiatul în conversație. Marina s-a simțit puțin rușinată, apoi a început să scoată mâncarea pe care o avea în frigider. Resturile de borș ar fi trebuit să fie suficiente pentru 2 persoane. Și având în vedere că ei mâncaseră ultima dată ieri la prânz, borșul ar fi fost mai bine să fie diluat cu apă, pentru a fi mai subțire. Iar după borș, ar merge bine resturile de chiftele și paste. Luând această decizie, a pus rapid oale pe aragaz, iar pe o plită liberă a așezat un ceainic, abia umplut din robinet. În timp ce mâncarea se încălzea, tânăra femeie, privind oaspeții, a spus: "Poate ne povestiți despre voi?" "Da, nu ne-ar deranja," a zâmbit trist bărbatul. Dar problema este că el a dat din cap spre băiat, s-a alăturat mie acum 2 zile dimineața, iar eu nu mă amintesc nimic despre mine. Mi se pare că am trăit mereu pe stradă, deși știu să scriu, știu cine este Bulgakov și despre ce este vorba în Crima și pedeapsa lui Dostoevski. Și nu mă amintesc deloc tinerețea sau copilăria mea. Așa că nu știu nici numele meu adevărat, nici numele de familie, doar porecla, agronom. Văzând neînțelegerea pe fața Marinei, el a explicat. Atunci m-am alăturat unui grup de oameni ai străzii în Kursk și cumva am ajuns într-unul dintre centrele de ajutor pentru oamenii aflați în dificultate. Și cât timp am stat acolo, cineva a pus o înregistrare a stăpânului inelelor într-o traducere amuzantă, parcă de un goblin. Așa că, acolo, un personaj era numit agronom, fiul agronomului. Și colegii mei, din nefericire, au decis că semăn cu el. Așa a apărut porecla agronom. Apoi acel centru s-a închis, iar în Kursk a devenit mai greu să supraviețuiești. Așa că ne-am îndreptat cu toții spre capitală. Am călătorit cu trenurile electrice, pregătindu-ne să sărim la apariția controlorilor sau a poliției. A fost foarte greu, dar am reușit. Aici a trebuit să concurăm dur cu localnicii. Ca rezultat, aproape toți cei cu care am venit aici au murit deja. Iar eu am rămas singur. Astfel de oameni sunt aproape niciodată deranjați. Ei bine, iar tu, micule Eru, Marina s-a adresat băiatului. Ce spui? Mă bat acasă, a spus copilul într-un mod matur. Așa că am fugit. Am crezut că pe stradă e libertate, dar acolo sunt doar frig, foame și frică. Apoi m-am alăturat acestui unchi acum 2 zile. Mâine e sâmbătă. Am liber. Așa că astăzi și mâine puteți dormi la mine. Măcar să mâncați ca oamenii. Privind oaspeții, a spus Marina. Și în același timp, să încercăm să vă ajutăm. Dar cum? S-a gândit pentru o clipă. Acum voi suna un specialist. Poate îmi va spune ce să fac în astfel de situații. Între timp, mâncați. Marina a pus mâncarea încălzită pe masă și a scos telefonul. Apoi a format numărul lui Agiv. Bună seara, Fiodor Ivanovici. A salutat tânăra femeie, așteptând să răspundă abonatul. Bună, Marina. Judecând după voce, omul de la celălalt capăt al firului zâmbea. Cu ce te pot ajuta? Nu că aș avea nevoie de ajutor, a început Marina nesigură. Mai degrabă aș dori un sfat. Am întâlnit pe stradă un bărbat și un copil. Bărbatul este fără adăpost. Nu își amintește cine este și de unde vine, dar cu siguranță nu a trăit mereu pe stradă. Iar cu el este un băiat de 5 ani. Spune că este bătut acasă, așa că a fugit, iar acum s-a alăturat bărbatului. Ce ar trebui să fac în această situație? Cum să-i ajut? Da, Marina Igorevna, a răspuns Agiv. M-ai surprins. Dacă ar fi venit doar bărbatul, nu ar fi fost nicio problemă. Dar cu un copil, și încă de 5 ani, asta e o problemă. Deoarece pe voi 2 vă pot acuza de răpire. Așa că mai întâi contactează cel mai apropiat departament de poliție. Sau pur și simplu sună la 02, descrie-le situația, spune-le că ai găsit copilul pe stradă. Apoi vor veni polițiștii, se vor asigura că copilul este cu tine și vor chema un reprezentant al autorităților de protecție a copilului. În general, este foarte complicat, dar te scapă de acuzația de răpire a copilului. Sau, ca alternativă, poți să-i duci la cel mai apropiat birou de poliție.
Mulțumesc, Fiodor Ivanovici, a răspuns Marina. Nu ai pentru ce. Judecând după voce, bărbatul zâmbea. Când te vei descurca cu toată situația, sună-mă, bine? Și voi încerca să aflu cine ne ajută pe cei care se află în dificultate. Voi suna cu siguranță. Marina a închis telefonul și a privit pe oaspeți. Specialistul recomandă să contactăm poliția. Văzând cum s-au întristat bărbatul și copilul, ea a explicat. Nu este pentru că vreau să mă debarasăm de voi. Dar dacă nu fac asta, pe noi cu voi, s-a uitat la bărbat, ne pot acuza de răpirea copilului, iar asta este o infracțiune penală. Înțeleg, a suspinat bărbatul. Se pare că nu avem de ales. Mă vor trimite acasă, a plâns băiatul. Dar eu nu vreau. Mai bine la bunicul. Ai bunic? S-a mirat femeia. De ce nu ai mers direct la el? De ce ai fugit pe stradă? Nu știu adresa lui. Băiatul și-a șters lacrimile și s-a uitat cu încredere la Marina. Dar înțeleg că fără poliție nu se poate. Bine. Marina a dat din cap. Mâncați, iar eu voi suna. În timp ce oaspeții se saturau, Marina a format 0,2 și a așteptat să răspundă cineva. I-a răspuns un ofițer de poliție, care s-a prezentat ca fiind locotenentul P.L. Penco. Domnule locotenent, a început femeia. Am găsit pe stradă un băiat de 5 ani care a fugit de acasă. L-am hrănit și acum vă sun. Și nouă de ce ne trebuie? S-a mirat ofițerul de poliție. Ar trebui să suni la autoritățile de protecție a copilului. Și unde să-i caut? A întrebat femeia, iritată. Și apoi, la mine vin cu întrebări. De ce nu am raportat? Nu sunt complice la răpire și așa mai departe. Înțeleg. Ofițerul de poliție s-a gândit pentru o secundă. Bine, voi trimite un investigator la tine. El îți va lua declarațiile, va interoga copilul și va decide ce să facă mai departe. Marina i-a mulțumit locotenentului P.L. Penco și i-a dictat adresa ei. Apoi s-a întors spre oaspeți. Când va veni poliția? A întrebat femeia zâmbind. Dar voi trebuie să vă odihniți acum. Așa că așezați-vă pe canapea și dormiți cât puteți. Iar eu nu vă voi deranja. Voi dormi în bucătărie. Îți mulțumim foarte mult, a spus bărbatul. Și spune-mi, cum te cheamă, îngerul nostru bun? Marina. A zâmbit. Odihniți-vă, în timp ce așteptăm investigatorul. A fost nevoie să aștepte destul de mult. Marina a reușit nu doar să strângă masa și să spele vasele, ci chiar să și doarmă puțin. Și iată că pe la 10 noaptea a sunat cineva la ușă. Cine? A întrebat Marina. Investigatorul Câsliac, de la OVD Alexivski. S-a auzit din spatele ușii. Marina a dat un click cu cheia și a deschis ușa, în spatele căreia stătea un polițist în uniformă, cu epoleți de capitan și cu un dosar în mână. Bună ziua! A salutat el. Și, văzând că Marina dă din cap, a continuat. Ești tu cea care ne-a sunat în legătură cu copilul pe care l-ai găsit pe stradă? Da, eu sunt, a răspuns Marina. El doarme pe canapea. Totuși, e deja târziu. Bine, a dat din cap investigatorul. Trebuie să mă asigur că copilul este aici, să-l interoghez și, dacă nu a fost răpit, să chem reprezentanții autorităților de protecție a copilului. Intră, a suspinat Marina. Descalță-te. Polițistul a dat din cap și-a scos pantofii de uniformă și a intrat în cameră. Bărbatul fără adăpost se trezise deja și stătea lângă fereastră, privind afară. Bună ziua, a salutat omul în uniformă. Investigatorul Câsliac, de la OVD Alexivski. Bună ziua, a dat din cap bărbatul fără adăpost. Povestește, a propus investigatorul, dând din cap spre scaune. Și, așteptând să se așeze agronomul, s-a așezat și el lângă el și a deschis dosarul. Așadar, agronomul a dat din cap bărbatul fără adăpost. Acum 2 zile dimineața s-a alăturat mie. Nu puteam să-l alung. Și cine ești tu? A întrebat polițistul. E o întrebare complicată. Bărbatul fără adăpost a zâmbit trist. Nu-mi amintesc cine sunt. Îmi amintesc că trăiesc pe stradă, dar de cât timp, nu știu. Nu-mi amintesc numele, nici numele de familie, doar porecla, agronom. Agronom? S-a mirat Câsliac.
Apoi l-a privit pe bărbat și a zâmbit. Deci da, ți se potrivește. Ei bine, da, a zâmbit și bărbatul fără adăpost. Agronomul cu Givi și la govaz care aleargă să salveze 2 pitici. În cinstea lui a fost numit. Va trebui să vii cu mine la secție. Poate reușim să-ți stabilim identitatea. Acum tu, micule. Polițistul s-a întors spre copil. Cum ai ajuns aici? M-a bătut tare tatăl vitreg acasă, a răspuns copilul. Am vrut să fug la bunicul, dar nu știu adresa lui, așa că am fugit pe stradă. Am umblat 2 zile flămând, iar apoi agronomul m-a hrănit cu cârnați și pâine. Așa că am rămas cu el. Clarificarea relațiilor, înțeleg, a spus investigatorul, privind-o pe Marina și pe agronom. Va trebui să mergi cu mine la secție. Acolo, un investigator îți va lua declarațiile. De asemenea, vor chema un reprezentant al autorităților de protecție a copilului pentru băiat, tatăl vitreg și, dacă este posibil, bunicul. Ura! A strigat băiatul. Voi merge la bunicul. Așteaptă să te bucuri. Eru! A zâmbit Câsliac. Mai întâi trebuie să-l găsim. Dar tu nu știi adresa lui, nu? Desigur. A răspuns băiatul cu importanță. Am 5 ani deja. Desigur. Știu cum îl cheamă pe bunicul meu. Stepan Nicolaevici Petrovski. Bunica lui îi spune de ce vadă dacă Stepa. E înalt? A întrebat Câsliac cu interes. E mult mai înalt decât mine, dar nu atât de înalt ca agronomul, a dat din numeri băiatul, care pur și simplu nu avea cu ce să compare. Înțeleg. Investigatorul s-a întors spre adulți. Vă spun din start, nu este o reținere. Nu aveți nicio pretenție. Este doar o procedură. Să mergem. A fost de acord proprietarea apartamentului și, luându-și pașaportul, a mers după toți. La secția de poliție a trebuit să petreacă 3 ore, timp în care au așteptat sosirea reprezentantului autorităților de protecție a copilului, tatăl vitreg al băiatului și bunicul său. Stabilirea identității agronomului nu a fost posibilă deocamdată. I-au luat amprentele, dar în bazele de date ale poliției nu a fost găsit. Acest lucru indica faptul că nu a avut antecedente penale și nu era suspectat de comiterea vreunei infracțiuni. Prima a sosit o femeie robustă cu o voce puternică, reprezentanta autorităților de protecție a copilului de la administrația raională. Apoi a apărut tatăl vitreg, un bărbat de puțin peste 30 de ani, pe care, văzându-le, copilul s-a ascuns imediat în spatele agronomului. Și, după aproximativ o jumătate de oră, în clădirea secției de poliție a intrat un bărbat bine îmbrăcat, încrezător în sine, de aproximativ 50 de ani. Bunicule! A strigat băiatul și a alergat spre bărbat, care l-a ridicat în brațe. Văzând asta, tatăl vitreg s-a făcut posomorât. Bunicul a aruncat o privire semnificativă asupra lui, apoi a scos pașaportul și l-a dat reprezentantei de protecție a copilului. Mă numesc Stepan Nicolaevici Petrovski, a spus bărbatul cu o voce calmă și joasă. Sunt bunicul acestui răufăcător. Iar răufăcătorul se numește Kamov Victor Iosifovici, născut în anul 2005. Este fiul fiicei mele, care a murit anul trecut. Iar acesta, bunicul a dat din cap spre tatăl vitreg. Este tatăl vitreg, al doilea soț al fiicei mele, care l-a adoptat formal în timpul vieții ei. Iar tu? S-a întors reprezentanta autorităților de protecție a copilului spre tatăl vitreg. Kamov Iosif Genadievici, a confirmat bărbatul, scoțând și dându-i femeii pașaportul. Tatăl vitreg al acestui răufăcător. Documentele băiatului sunt la cineva? A întrebat femeia robustă. La mine, a zâmbit ușor bunicul, scoțând din buzunar certificatul de naștere. Dar de ce nu sunt la tatăl vitreg? A întrebat reprezentanta autorităților de protecție a copilului. Deoarece a adoptat, în teorie, documentele ar trebui să fie la el, ca la un tutore. În teorie, a suspinat Stepan Nicolaevici, oarecum trist. Dar, de fapt, fiica mea avea mai multă încredere în mine decât în al doilea ei soț, cu care trăiam ca pisica și câinele. Hai, Stepan Nicolaevici! S-a indignat Iosif Genadievici. Totul a fost în regulă, până când nu te-ai băgat și nu ai influențat fata ta. Apoi au început scandalurile. Bunicul a aruncat o privire disprețuitoare către tatăl vitreg, dar nu a răspuns nimic. Așa, Victor Iosifovici, a spus o femeie puternică, uitându-se la copil,
apoi a zâmbit. Victor, cu cine vrei să rămâi? Cu bunicul sau cu tatăl vitreg? Cu bunicul, a strigat imediat copilul. Nu mă da tatălui vitreg, căci voi fugi din nou. Și de ce ai fugit de el? A întrebat reprezentanta Serviciului de Protecție a Copilului. Nu mă iubește și mă supără. Spune că sunt odrasla lui Cliuchina. Cum? Au întrebat bunicul și femeia puternică în același timp. Cliuchina, a spus copilul nesigur. Sau odrasla lui Jliuchina. Monstru! A spus bunicul cu greu, iar de la acest cuvânt tatăl vitreg a palidit și s-a umplut de pete roșii. Deci, odrasla lui Jliuchina? Deci, așa gândești despre fiica mea? Exact, a strigat copilul. Odrasla lui Jliuchina. Ei bine, a clătinat din cap Stepan Nicolaevici. Vom vedea cum vei cânta mâine. Stepan Nicolaevici, a strigat tatăl vitreg. A fost o reacție emoțională, când el a făcut prostii acasă și nu m-a ascultat. M-a dus la limita răbdării. Pe tine, a spus Stepan Nicolaevici cu dispreț. Un bărbat de 30 de ani, care trăiește de 2 ani sub același acoperiș cu el. Și eu nu am crezut-o pe Alenca când a spus că nu-l iubești pe fiul ei. Am încercat să o conving de contrariu. Și uite cum e. Ascultați, Stepan Nicolaevici, a spus Iosif Genadievici. Ei bine, a fost o reacție emoțională. Cu cine nu se întâmplă? Nu a fost o reacție, a strigat copilul cu răutate. M-ai numit așa aproape în fiecare zi. Și mai spuneai că degeaba nu am murit cu mama mea. Fața lui Stepan Nicolaevici a palidit, iar pumnii s-au strâns. Dar bărbatul s-a stăpânit. A fost așa? A întrebat el pe Iosif Genadievici. Judecând după fața ta și tăcerea ta, a fost. Dacă nu aș fi știut că Alenca a murit de cancer, aș fi crezut că tu ai dus-o în lumea cealaltă. Ce spui? A strigat tatăl vitreg al copilului. Ce îți permiți? Ascultă poveștile unui copil supărat. Adică recunoști că l-ai supărat fără motiv? A întrebat Stepan Nicolaevici oarecum liniștit. Dar de la aceste cuvinte, toți adulții s-au înfiorat. A venit un fior de la ei, ceva înfricoșător. Totul este o invenție despre mine. A strigat Iosif Genadievici. M-am comportat normal cu Victor. Normal. Înțeleg. A întrerupt discuția reprezentanta Serviciului de Protecție a Copilului. Deci, decizia mea este aceasta. Copilul rămâne cu bunicul, iar în ceea ce te privește, a privit sever către tatăl vitreg. Vom începe o verificare cu privire la respectarea drepturilor minorului. Și dacă cuvintele băiatului se confirmă, vom ridica problema privării tale de drepturile părintești. Privilegiază-mă pe sănătate. A zâmbit brusc Iosif Genadievici. Atunci nu voi mai avea nimic de a face cu această familie. Voi trăi măcar liniștit. Și acest nenorocit să-l crească bunicul lui. Idiot. A pierdut deja fiica. Acum va pierde și nepotul. Așa îi trebuie. Stepan Nicolaevici a palidit și doar cu un efort imens de voință nu l-a lovit pe Iosif Genadievici. Ce te uiți la mine, vampir bătrân? S-a întors tatăl vitreg către bunic. Crezi că legăturile și posibilitățile tale mă vor speria? M-am asigurat de mult. La o persoană de încredere există un mic arhiv, în care sunt multe fapte despre tine și fiica ta moartă. Acestea vor deveni publice dacă mă atingi măcar cu un deget. Nenorocitule. Am onoare. Iosif Genadievici a scuipat la picioarele lui Stepan Nicolaevici și, luând pașaportul de la reprezentanta Serviciului de Protecție a Copilului, a ieșit repede afară. Și ce a fost asta? A întrebat femeia puternică. A fost o privare de drepturile părintești, a răspuns Stepan Nicolaevici. Apoi l-a sărutat pe nepot pe creștet și i-a spus: Nu te teme, el nu te va mai supăra. A, bunicule, a plâns copilul. Nu mă da lui. E rău. E rău. Știu, Victor, a dat din cap bunicul. Știu, de aceea nu te voi da. Ei bine, a spus anchetatorul, acum că am clarificat totul și nepotul rămâne cu bunicul, toți sunteți liberi. Agronom, s-a adresat el unui om fără adăpost. Vino la mine peste o săptămână. Poate se va clarifica ceva despre tine. Și voi trimite cereri unde pot. Poate te va recunoaște cineva. Mulțumesc, a dat din cap omul fără adăpost. De ce agronom? A întrebat bunicul,
uitându-se la omul fără adăpost. Așa l-au numit prietenii lui fără adăpost. Semăna prea mult cu Aragorn, interpretat de Viggo Mortensen. Doar că ei au văzut filmul cu vocea lui Goblin. Stepan Nicolaevici a zâmbit. Există ceva în asta. Semăna. Cum ai ajuns să te înțelegi cu nepotul meu, agronom? M-am plimbat pe stradă. Iar el stătea, mic, flămând, singur. Mi-a fost milă de el. Aveam cu mine cârnați și pâine. Așa că am împărțit cu el. Iar copilul a rămas cu mine. Apoi, o fată bună ne-a găzduit. Agronomul a dat din cap către Marina. Se plimbau pe stradă, atât de nefericiți, singuri și flămânzi. Tânăra femeie a ridicat din umeri. Cum să nu-i ajutăm? Mulțumesc, draga fată, a zâmbit Stepan Nicolaevici. Cum te pot găsi? Ei bine, pentru orice eventualitate. Lucrez la o grădiniță nu departe de aici. Este în Vasilca, nu? S-a mirat bunicul lui Victor. Da, a dat din cap Marina. Acolo. M-au invitat să lucrez aici. De fapt, eu sunt din Carygmsk, care este lângă Novorosisc. Nu te deranjează dacă vin să te vizitez în zilele următoare și să-l învăț pe Victor? Nu, desigur, a zâmbit Marina. Vino, voi fi bucuroasă. S-au înțeles. Stepan Nicolaevici s-a întors către agronom. Nu dispărea din zonă. Voi încerca să-ți găsesc un loc de muncă și o locuință. Nu director de magazin, dar vei putea câștiga pentru haine și hrană. Îți mulțumesc enorm, a răspuns agronomul. Ai unde să dormi acum? A întrebat Stepan Nicolaevici. El va locui temporar la mine, a zâmbit Marina. Dacă proprietara apartamentului nu ne va da afară. Bine, a dat din cap Stepan Nicolaevici. Iată vizitca mea. A scos-o din buzunar și i-a dat-o Marinei. Dacă ai probleme, sună-mă. Voi încerca să ajut. Mulțumesc, Stepan Nicolaevici, a zâmbit Marina. Victor, îți doresc succes. Copilul a coborât de pe brațele bunicului și, alergând către tânăra femeie, a îmbrățișat-o. Îți mulțumesc, a șoptit el. Ești ca mama mea, doar că ea este deja la Dumnezeu, iar tu ești aici. Asta spui și tu, a răspuns tânăra femeie, rușinată. Ei bine, a spus reprezentanta Serviciului de Protecție a Copilului. Acum că am clarificat totul, mă voi întoarce acasă. E deja noapte. Noapte bună, i-a spus anchetatorul, iar ceilalți doar au dat din cap. Atunci noi plecăm și noi, a spus Marina. Stepan Nicolaevici a făcut un pas către agronom și i-a strâns mâna. Nu dispărea, i-a spus. Voi găsi ceva potrivit pentru tine. Mulțumesc, a răspuns omul fără adăpost. Apoi s-a despărțit de toți. Noapte bună. Chiar ai decis să mă lași la tine? A întrebat agronomul pe Marina, când au ieșit din clădirea departamentului de interne. Te surprinde asta? A ridicat sprânceana tânăra femeie. Puțin. Pur și simplu nu pot înțelege ce beneficiu ai de la asta. Trebuie neapărat să existe un beneficiu? S-a mirat Marina. Știi, am citit Biblia. Acolo, Isus a spus, cum vrei să se comporte oamenii cu tine, așa să te comporți și tu cu ei. Așa că eu am învățat asta de la el. Atunci numele tău nu se potrivește prea bine, a zâmbit agronomul și, văzând indignarea pe fața femeii, a explicat. Marina înseamnă marină. Locuitor marin, stăpână marină. Deci pe Venus o numeau și Marina. Așa că poate se potrivește. Spune-mi, agronom, a întrebat Marina. De unde ai un orizont atât de larg? Nu am idee. Bărbatul a dat din umeri. Îmi amintesc doar o parte din viața mea, iar ce a fost înainte, dintr-un motiv oarecare, am uitat. Poate am avut o educație bună, cine știe. Și mi-aș dori să-mi amintesc ce a fost în viața mea înainte. Bine, Marina l-a mângâiat pe bărbat pe umăr. Hai să mergem. E deja noapte, iar eu am de lucru dimineața. Hai să mergem. Marina, dacă ai nevoie de ajutor cu ceva prin casă, spune-mi. Chiar dacă nu mă amintesc viața mea, știu multe. Iar ce nu știu, învăț repede. Știi să gătești borș cubanez? Borș cubanez? Agronomul s-a gândit un moment.
Acel borș cu slănină puțin stricată și când se adaugă varza la sfârșitul gătitului. Aha! A zâmbit Marina. Numai fără slănină. Am mâncat odată așa ceva în copilărie. A fost suficient. Dar aș mânca cu plăcere un borș cubanez normal. Avem produse? Carne, cartofi, sfeclă, varză proaspătă, roșii, morcoi, ceapă. Am înțeles, a zâmbit bărbatul. Toate produsele sunt disponibile. Atunci mâine dimineață mă voi ocupa de gătit. Grozav, a zâmbit Marina. Asta pentru că eu nu mă descurc prea bine cu gătitul. Pot găti ceva simplu. Pot fierbe cartofi, paste, găti pelmeni. Chiar am reușit odată să fac jeleu și să pregătesc salată olivier. Dar borșul este prea complicat. Dar acum am pe cineva. O alegere. Auziți cuvintele Mariei. Agronomul a zâmbit doar. Deși trăia pe stradă, părea să aibă peste 20 de ani. Un organism tânăr și sănătos cerea periodic o femeie, dar o astfel de fericire nu-i cădea adesea în plasă. Aici, însă, înțelegea că îi place Marinei. Totuși, dacă se grăbește, o va speria și atunci va pierde nu doar accesul la trup, fără de care ar fi putut trăi, ci și condiții normale de trai. Așa că băiatul și-a stăpânit hormonii zbuciumații și s-a liniștit. Dacă Marina va dori o continuare mai apropiată, ea va manifesta inițiativa, și anume în mod evident, nu prin aluzii. Și acum la somn, a ordonat femeia. Tu dormi acolo, pe canapea. Iar eu sunt mult mai mică decât tine, așa că mă voi strecura aici, în bucătărie, pe acest canapeuț. Ești sigură? A întrebat agronomul. Acolo e mai confortabil. Sunt sigură, a zâmbit Marina. Acum îmi voi pregăti patul și mă voi culca. Și tu te culcă. Mâine trebuie să gătești borș. Bărbatul a dat din umeri și s-a întins pe canapea, după care aproape imediat a adormit. Totuși, viața pe stradă te învață să dormi în orice condiții. Iar aici era o canapea moale, cu o lenjerie curată. Marina a întins canapeaua mică din bucătărie și s-a întins pe ea. Dar somnul nu venea. Așa că a început să analizeze evenimentele din ziua precedentă și reacțiile ei la acestea. Agronomul o atrăgea ca bărbat. În același timp, nu a simțit frica care s-a așezat în inima ei după trădarea lui Andrei. Așa că lângă noul cunoscut se simțea confortabil. Dar nu voia să se grăbească. Deoarece odată sentimentele o dezamăgiseră. Andrei părea, de asemenea, un bărbat ideal și de încredere. Dar, în realitate, era un câine pofticios obișnuit. Așa că Marina a decis să observe dezvoltarea evenimentelor și să-l studieze treptat pe agronom, să încerce să-l înțeleagă și să-l cunoască. Nu și-a dat seama când a adormit, iar când s-a trezit, ceasul arăta deja 5 dimineața. Trebuia să se pregătească pentru muncă. Marina, ca de obicei, a îmbrăcat un costum de antrenament ușor și a plecat la alergare. Încerca să facă asta în fiecare dimineață, deoarece dacă se relaxa, forma ei sportivă minunată se va duce repede. Când s-a întors, agronomul se trezise deja și se agita în bucătărie. Și aflând că ea alergă dimineața, a cerut permisiunea să-i se alăture, ceea ce nu era surprinzător. Judecând după aspectul său, proporțiile scheletului și structura mușilor, cândva fusese aproape de sport. Poate nu profesional, dar totuși. Totuși, viața pe stradă a adus modificări. Rapid, după ce a băut cafeaua, Marina a ieșit din apartament și s-a îndreptat spre muncă. Din fericire, grădinița se afla la doar 100 de metri de locuința ei. Așa că la 7 ore deja întâmpina copiii și părinții lor, care își aduceau copiii. Iar la 8 ore în fiecare grup a început micul dejun. De aceea, dimineața ea bea doar cafea și mânca deja la muncă. Apoi a venit timpul jocurilor educative. Și Marina făcea totul astfel încât copiii să fie pur și simplu încântați de ele. Pentru ei, era o distracție interesantă. Lecțiile de dans le desfășura, de asemenea, sub formă de joc, creând copiilor senzația unei sărbători într-un regat de basm, unde prinți și prințese veniseră la bal. Datorită acestui lucru, copiii nu trebuiau să fie rugați. Fiecare se străduia să exerseze toate mișcările pentru a străluci la acest bal. Lecția de dans a captivat-o atât de mult încât nu a observat cum în cameră a intrat bunicul de ieri. De fapt, ce bunic! Arăta maxim de 40 de ani. Întins,
slab, cu o culoare sănătoasă a pielii, cu mișcări sigure și coordonate. Când lecția de dans s-a terminat și copiii au avut timp liber, pe care de obicei îl petreceau cu diverse jocuri, bunicul s-a apropiat de ea și a cerut să-i acorde puțin timp. Marina a dat din cap, dar a observat că trebuie să aibă grijă de copii. Așa că va trebui să vorbească cu ei chiar acolo, deoarece nu se pot lăsa copiii fără supraveghere. Nimeni nu știe ce poate face o minte de copil în căutarea distracției și a impresiilor noi. Bărbatul a fost complet de acord, iar ei s-au așezat pe scaunele de-a lungul peretelui. Marina Igorevna, a început bărbatul. Ieri nu am avut ocazia să ne cunoaștem bine, așa că am venit astăzi la muncă. Mai întâi, mă voi prezenta. Mă numesc Stepan Georgevici Petrovski și sunt unul dintre coproprietarii întregii acestei rețele de grădinițe. Ieri m-a impresionat, deoarece în zilele noastre majoritatea oamenilor ar fi trecut liniștiți pe lângă un bărbat fără adăpost și copilul mic de lângă el. Dar tu nu doar că ai chemat poliția, ci i-ai adus acasă. Mi-a spus Victor, văzând neînțelegerea pe fața femeii, el este nepotul meu, pe care l-ai găsit pe stradă, a povestit despre aventurile lor. Iar astăzi am văzut cum ai reușit să transformi o lecție banală de dans într-un joc care a captivat toți copiii. Știu că și eu am făcut dansuri în copilărie. Apoi, când am crescut puțin, am trecut la box și doar acolo am înțeles ce pregătire excelentă am primit la aceste cursuri. Auziți aceste cuvinte? Marina a zâmbit. Bărbatul pur și simplu împărtășea impresiile, iar răspunsul ei nu era necesar deocamdată. Și toate acestea m-au impresionat atât de mult încât am decis să-ți ofer un loc de muncă. Dar eu am deja un loc de muncă, a zâmbit din nou Marina. Un loc de muncă bun, care îmi place. Așa este, a fost de acord Petrovski. Vreau să-ți propun să te ocupi de același lucru, dar personal cu nepotul meu. Personal? Marina s-a uitat cu uimire la bărbat. Adică el va fi acasă, nu la grădiniță. Acasă, a dat din cap Stepan Georgevici. Și nu este nimic în neregulă. Nu este în regulă, a fost de acord tânăra femeie. Dacă copilul stă acasă singur, fără a fi înconjurat de colegii săi, nu își dezvoltă abilitățile de comunicare. Așa că mai târziu îi va fi greu să se integreze cu oamenii. Când copiii sunt în mijlocul colegilor lor, se dezvoltă mult mai repede, interacționează unii cu alții, uneori chiar se ceartă. Dar toate acestea fac parte din dezvoltarea acelor abilități de comunicare. Credeți că, a întrebat bărbatul, la grădiniță îi va fi mai bine decât acasă? Desigur, a dat din cap Marina. Mai ales că la grădiniță copilul nu petrece atât de mult timp. O parte dintre părinți își iau copiii acasă deja după amiaza, deși aproximativ jumătate vin între 5 și 6 seara. Adică ei petrec în colectivul colegilor între 4 și 11 ore, ceea ce este suficient pentru dezvoltarea abilităților de comunicare. Să fiu sincer, a spus bărbatul cu rușine, nu am privit această problemă din această perspectivă. Am perceput întotdeauna grădinițele ca pe locuri unde părinții își lasă copiii pentru a merge la muncă. Asta este corect, a dat din cap educatoarea. Dar aceasta este doar o parte, și anume partea mai mică. Partea mai mare este că, de la 3 la aproximativ 7 ani, copiii se dezvoltă cel mai repede. Le cresc nu doar corpurile, ci și valorile morale și etice, precum și diverse abilități, inclusiv abilitatea de a interacționa cu alți copii și oameni. A spus vizitatorul, perplex. Atunci voi pune întrebarea puțin diferit. Aș dori să te ocupi de nepotul meu în timpul în care nu se află la grădiniță. De ce tocmai eu? A întrebat Marina, uitându-se fix la bărbat. Din multe motive, a zâmbit el. Dar principalele sunt 2. Am vorbit astăzi cu nepotul meu și este încântat de tine. Niciodată nu l-am văzut să se entuziasmeze atât de mult pentru cineva. Ai reușit, în doar câteva ore, să devii pentru el o autoritate indiscutabilă. El înțelegea perfect că, dacă ai chemat poliția, cel mai probabil va fi trimis la tatăl vitreg, de care a fugit. Dar până la acel moment avea deja mai multă încredere în tine decât în propriile sale judecăți. Și nu a greșit, ceea ce este caracteristic. Iar a doua, atitudinea ta față de procesul educațional. Ai reușit să implici copiii în lecția de dans cu o asemenea ușurință, încât m-am minunat pur și simplu. Știu că am trecut și eu prin dansuri, până nu am început boxul. Și mă amintesc foarte bine cât de mult am urât antrenamentele, dar nu aveam de ales.
Iar aici copiii s-au implicat în proces cu un entuziasm atât de mare, de parcă ar fi visat la asta încă de la naștere. Marina s-a gândit. În trecut, nu a acordat atenție acestor lucruri, presupunând că toată lumea este așa. Dar prietena ei de odinioară, Ania, care lucra ca educatoare principală la grădinița din Crimea, i-a arătat că astfel de lucruri nu sunt accesibile tuturor. De exemplu, Ania însăși nu reușea să implice pe copii în lecțiile de dans sau gimnastică. Chiar îi obliga să facă exerciții de dimineață aproape cu forța, în timp ce la Marina totul se desfășura parcă de la sine. Desigur, ea pregătea dinainte terenul pentru o astfel de decizie a copiilor. Aceleași videoclipuri cu sportivi, inclusiv cu un monstruos de mare, incredibil de agil Roy Jones și Muhammad Ali dansând pe ring. Stepan Georgievici. Marina s-a uitat din nou în ochii bărbatului. Nu pot lua o decizie chiar acum. Trebuie să mă gândesc. Trebuie să mă consult cu oamenii în care am încredere. În general, am nevoie de timp, și anume numai puțin de o lună. Corect, a fost de acord cu ea Petrovski. Astfel de decizii nu pot fi luate în grabă. Mai ales că de mâine Victor, nepotul meu, va merge în grupul tău, iar tu îl vei ajuta să dobândească abilități de comunicare. Sper că nu vor fi probleme în acest sens. Dacă te înțelegi cu conducerea grădiniței, a zâmbit Marina, atunci nu vor fi probleme. Mă voi înțelege. A zâmbit și Stepan Georgievici. Ei bine, ei lucrează pentru mine. Aha, s-a simțit puțin rușinată Marina. Într-adevăr. Ei bine, atunci nu vor fi probleme. Voi avea grijă de Victor, până se va integra în colectiv. Bine, bărbatul s-a uitat din nou la Marina. Îți permit să mai pun o întrebare, dar deja mai personală? Te rog, a dat din cap femeia. Întreabă. Ce se întâmplă cu agronomul? Mă refer la faptul că poate are nevoie de ajutor? Cu locuința, cu munca, cu tratamentul. Plănuiam să-l angajez la noi în grădiniță ca ajutor, căci localul nostru nu se descurcă întotdeauna. Așa că voiam să discut astăzi cu conducerea. Consideră că deja am discutat. A dat din cap Stepan Georgievici. Lasă-l să înceapă să lucreze mâine dimineață, iar cu documentele vom rezolva ceva. Cel mai probabil, va trebui să-l duci la oficiul de pașapoarte, unde voi suna, iar ei îi vor face documentele. Doar că tu va trebui să alegi numele, prenumele și patronimul. Le voi da numărul tău de telefon. Vor suna și veți discuta când va fi mai convenabil să veniți. Îți mulțumesc enorm, a spus Marina emoționată. Acest lucru ne va ajuta foarte mult pe amândoi. Nu pentru ce, a zâmbit bărbatul. Dar după obținerea documentelor, asigură-te că îl înregistrezi temporar în Moscova. Adresa ți-o vor da acolo, la oficiul de pașapoarte. Apoi, conform listei, fiscul pentru obținerea CNP-ului, fondul de pensii pentru examinarea medicală. Ultimul este deosebit de important. Totuși, va lucra cu copiii. Ne vom descurca, Stepan Georgievici, a spus Marina zâmbind fericit. Înțeleg că el stă acum la tine. Ei bine, da, s-a rușinat femeia. Nu-l voi da afară pe stradă. Acum aștept să văd cum va reacționa proprietara apartamentului. Nu te îngrijora. Chiar dacă te va da afară, îți voi găsi o locuință mai bună. Nu îți face griji. Există suficiente apartamente de închiriat în jurul grădiniței. Stepan Georgievici s-a simțit puțin rușinat. Pot să pun o întrebare personală? Desigur. Bărbatul s-a uitat încurajator la Marina. Întreabă. De ce te ocupi atât de mult de noi? Ești o persoană foarte influentă. Clar nu suntem oameni din cercul tău de comunicare. De ce? Din multe motive, bărbatul a suspinat. Cândva de mult am fost implicat într-o poveste neplăcută, care ar fi trebuit să se termine extrem de trist pentru mine. Dar o persoană serioasă a intervenit și m-a scos din ea. Și el mi-a spus să nu refuz ajutorul celor care au nevoie. În special, dacă pentru mine asta nu costă aproape nimic. A face câteva apeluri telefonice nu este o muncă mare. Și în plus, cu 7 ani în urmă, mi-a dispărut nepotul. Tânăr, prost, plin de sine. Dar trupul nu a fost găsit niciodată. De aceea, am speranța că el este în viață. Și ajutând pe cei care au nevoie de ajutor, sper că și lui îi va ajuta cineva. La un moment dat,
Conversația s-a stins de la sine, iar Marina a fost nevoită să se întoarcă la copii. Cu atât mai mult cu cât se apropia ora prânzului. Iar Stepana Nicolaevici, dându-i speranță, s-a dus la treburile sale, fără îndoială, importante și necesare. Întreaga zi care a urmat a trecut ca de obicei. Și, predând părinților ultimul copil, Marina s-a despărțit de ceilalți angajați ai grădiniței și s-a dus acasă, unde o aștepta borșul și o conversație complicată cu agronomul. Căci trebuia să decidă ceva în legătură cu relațiile lor viitoare. Probleme de familie. Abia a intrat în apartament când a fost lovită de un miros amețitor de borș adevărat din Cuban. În fața ochilor Marinei a trecut o amintire din copilărie. Iată-i că stau toți împreună și freacă cu sârguință coși de pâine de secară cu sare și usturoi. Iar mama toarnă un borș gros și aromat, de la care, cum se spune, îți lasă gura apă. Dându-și jos sandalele, s-a îndreptat aproape alergând spre bucătărie, unde vrăjitorul agronom își desfășura magia culinară. Mai întâi spală-te pe mâini, a spus el cu severitate, văzând-o pe femeia care a intrat în bucătărie. Lasă-mă să mă bucur de acest miros atât de familiar, a cerut Marina și a văzut pe masă coși de pâine neagră și bucăți de usturoi. Iar lângă ele, felii subțiri de slănină congelată, pe care deja apăruseră primele picături de condens. Cu cât mai repede te speli pe mâini, a declarat bărbatul, cu atât mai repede te vei bucura de gustul borșului. O zi proastă, a murmurat Marina și, tot alergând, s-a dus să se spele pe mâini. Când s-a întors, pe masă aburind erau 2 farfurii mari de borș. Așezându-se la masă, ea i-a arătat agronomului mâinile, rotindu-le astfel încât el să le vadă din toate ungurile și să se asigure că sunt curate, ceea ce a provocat un zâmbet bun și oarecum familiar pe fața bărbatului. Apoi Marina a frecat repede o coajă cu usturoi, a luat o lingură și timp de 10 minute a ieșit din realitate. Uf, a suspinat Marina, împinând farfuria de la ea. Parcă a ajuns din nou în copilăria ei fericită. Mă bucur, a răspuns bărbatul, păstrând un zâmbet mulțumit pe față. Acum va fi compot din mere, mandarine și struguri. Wow! Marina nu mai încercase niciodată compot din mandarine. Nici măcar nu-i venise în minte că acest fruct poate fi folosit în acest mod. În loc de răspuns, bărbatul a pus pe masă 2 căni cu compot încă fierbinte și 2 farfurii cu salată, smântână și gem. Compot, a spus el brusc, l-am fiert fără zahăr. Așa cu gemul va fi mai gustos. Marina a sorbit din compot, a înmuiat clătita în smântână și gem, a mușcat, a spălat cu compot, apoi a mărâit mulțumită. Nu ești agronom, a spus ea, mestecând și înghițind clătita. Ești Gandalf al magiei culinare. Mă bucur că ți-a plăcut. Afară, puțini apreciază gustul mâncării. Principalul este să ai ceva de mâncat, și cât mai mult. Dar de unde știu toate aceste rețete? Este o enigmă. Marina l-a privit pe bărbat și s-a gândit. Chiar și cu venitul ei actual, câștigă mult mai mult decât cheltuie. Cu atât mai mult cu cât mănâncă aproape întotdeauna la grădiniță și nu trebuie să plătească pentru apartament. De-a lungul timpului, a acumulat o rezervă financiară solidă, pe care o poate cheltui pe ceva util. De exemplu, să angajeze un detectiv privat pentru a descoperi povestea agronomului. Căci băiatul are evident o educație bună, o bază sportivă excelentă și un orizont fenomenal. Și, în mare parte, nu-i pasă cine va fi, fiul talentat al unei femei de serviciu sau fiul unui oligarhaș. Principalul este că el îi umple sufletul cu acel sentiment de mult pierdut că nu este singură, că este necesară, dorită și căutată. Dar a decis să înceapă cu ceva mic. Așa că l-a împins pe bărbat în duș, spunându-i că are o regulă în casă, toată lumea se spală de 2 ori pe zi. Iar în timp ce el se spăla, a găsit câteva numere de detectivi privați care lucrau în Moscova și le-a salvat în telefon. Apoi s-a dus și ea la duș. Când a venit noaptea, s-a dus la el pe canapeaua lui mare și lată și a fost cea mai bună noapte din viața ei. Agronomul părea că o simte și îi ghicește cea mai mică dorință. Așa că a adormit abia după miezul nopții. Iar la 5 dimineața a fost o nouă trezire. În acea dimineață, au ieșit împreună la alergare. Agronomul alerga abil, deși avea probleme evidente cu rezistența. Dar asta era de înțeles. Viața pe stradă nu adaugă sănătate, putere sau rezistență. Apoi din nou duș, o ceașcă tradițională de cafea și până la 7 dimineața erau deja la muncă. Spre surprinderea Marinei, directorul s-a bucurat de noul angajat.
Și nu doar pentru că așa a ordonat conducerea, ci și pentru că vechiul ajutor, Efi Mici, abia se descurca cu sarcinile sale, plecând adesea în concediu medical. Iar treburile erau peste cap: să măturăm curtea, să reparăm ceva, să descărcăm produse, să reparăm din nou. Desigur, pentru toate lucrările mari, chemau meșteșugari de la firma cu care grădinița avea un contract. Dar, cu toate acestea, postul de ajutor era prevăzut în organigrama. Și de muncă pentru el a fost întotdeauna. Agronomului i s-a dat îmbrăcăminte de lucru și a fost trimis să rezolve micile defecțiuni acumulate. Într-un loc trebuia să regleze o încuietoare, în altul să fixeze mai bine șgheabul, dar și alte lucrări au fost suficiente pentru o zi întreagă. Marina l-a prezentat pe Victor grupului ei, iar după o jumătate de oră s-a integrat în colectiv, de parcă băiatul a fost mereu acolo. La prânz, bunicul a venit să-l ia pe nepot. Dar Victor l-a convins pe bunic să-l lase aici până seara, ceea ce l-a surprins profund pe bărbat. Seara, când toți copiii au fost luați de părinți, Marina și agronomul mergeau încet spre casă. "Marin," a spus bărbatul încet, "îți mulțumesc enorm." "Pentru ce anume?" a întrebat femeia, ridicând o sprânceană surprinsă. "Pentru tot." S-a uitat la ea și a zâmbit. "Pentru că mi-ai dat crezare, pentru că m-ai adăpostit, pentru că m-ai ajutat cu munca." "Atunci și eu îți mulțumesc." Marina i-a zâmbit agronomului și a privit cerul care se întuneca treptat. "Tu ai umplut din nou viața mea cu bucurie și sens. Așa că ne-am găsit unul pe altul." "Sper," bărbatul a îmbrățișat femeia, iar Marina s-a lipit de el. "Sper că nu ne vom dezamăgi în asta." "Și știi," Marina s-a eliberat brusc și l-a oprit pe bărbat. "Mi-a venit o idee în minte astăzi și acum o vom pune în aplicare." A scos telefonul și a compus unul dintre numerele detectivului privat, activând difuzorul. După câteva tonuri, abonatul a răspuns. "Te ascult," a spus smartphone-ul cu o voce masculină baritonală, cu o notă de răgușeală. De parcă abonatul ar fi fost Vladimir Semenovici Visotski. "Bună ziua, Arcadie Valentinovici," a spus Marina. "Am nevoie de serviciile unui detectiv privat." "Ai sunat la locul potrivit," a răspuns bărbatul. "Ce anume servicii ai nevoie?" "Am nevoie să stabilesc identitatea unei persoane care a pierdut memoria." Agronomul a încercat să se agite și să înceapă o dispută, dar Marina, liniștindu-le, i-a strâns umărul, după care el s-a liniștit și a început să asculte conversația. "Oferă astfel de servicii," a spus detectivul privat. "Dar am nevoie de informații cât mai detaliate despre subiect și, de preferat, să vorbesc cu el personal." "El este chiar lângă mine," a răspuns femeia. "Bine." Arcadie Valentinovici a tăcut câteva secunde. "Unde te afli acum?" Marina a dictat adresa și a auzit răspunsul. "Voi fi în 10 minute." "Și ce a fost asta?" a întrebat în cele din urmă agronomul. "De ce? Nu vrei tu însuți să afli cine ești și de unde?" "Vreau, desigur," s-a rușinat bărbatul. "Dar să angajez un detectiv privat pentru asta este foarte scump. Am lucrat câteva luni. M-au plătit bine, dar nu am unde să cheltuiesc banii. Nu merg prin cluburi și restaurante, iar cel mai adesea mănânc la grădiniță. Așa că mi s-a acumulat o rezervă." "Dar dacă nu ajunge?" a întrebat bărbatul, privindu-i în ochi. "O să cer ajutor de la Stepana Nicolaevici pentru plata viitoare. Oricum, mă voi muta curând la el ca bonă privată pentru Victor." "Marin." Vocea agronomului a devenit foarte liniștită. "Asta nu e corect." "Ce anume?" a întrebat femeia, surprinsă. "Că oamenii apropiați se ajută între ei? Că o femeie vrea să-și ajute bărbatul, care i-a umplut viața de sens? Ce e greșit aici? O femeie nu ar trebui să plătească pentru astfel de lucruri. Este sarcina bărbatului," a spus agronomul, uitându-se în gol. "Dar acest bărbat are astfel de bani?" a întrebat femeia, cu o notă de viclenie. "Ei bine, dacă nu are, atunci întrebarea este închisă. Te vei descurca cu banii. Mă vei duce la restaurant. Da, pe Bali mă vei duce. Și, în general, nu mai cârcoti ca un bunic bătrân." Au discutat această situație pentru încă un timp. Soarele aproape apusese, iar aproape de ei s-a oprit un BMW X5, din care a ieșit un bărbat înalt și slab. "Ești Marina?" a întrebat el. "Da,"
A dat din cap femeia. Și tu ești Arcadie Valentinovici. Totul este corect. Oaspetele a dat din cap, apoi s-a uitat la agronom. Și acesta este, deci, subiectul nostru, a cărui identitate trebuie stabilită. Da, acesta este el. Detectivul privat s-a apropiat de agronom, l-a studiat cu atenție, apoi l-a înconjurat de câteva ori și a scos smartphone-ul, cu ajutorul căruia a făcut câteva fotografii din diferite unguri. Acum trebuie să discut cu tine, tânăr, a spus detectivul. Asta va dura 10-20 de minute. Așa că îți propun să mergem la o cafenea și să discutăm acolo. Nu ne opunem, a răspuns Marina, temându-se că agronomul va începe din nou să se comporte ciudat. Te rog, ia loc. Detectivul privat a dat din cap spre SUV-ul său uriaș, iar agronomul, deschizând ușa din dreapta din spate, a lăsat-o pe Marina să intre. El a ocolit și s-a așezat și el în spate, dar pe partea stângă. Motorul puternic a răgușit, iar uriașul SUV a început să se deplaseze limp pe străzile Moscovei. După 5 minute s-au parcat lângă o mică cafenea deschisă și s-au așezat la una dintre mese, după care un chelner s-a apropiat imediat de ei. Un americano dublu într-o cană de jumătate de litru cu lapte, scorțișoară și 5 linguri de zahăr, a spus detectivul. Un cappuccino, a spus Marina. Apă minerală fără gaz, a comandat agronomul. Chelnerul a dat din cap și a plecat, iar după 5 minute a adus tot ce au comandat. Acum putem vorbi, a spus detectivul, sorbind din băutura aromată. Povestește-mi despre viața ta, tânăr, pe cât posibil fără a ascunde nimic. Îmi amintesc viața mea doar de la un anumit moment. Și începe acum 7 ani, în Voronej. Îmi amintesc de foame, frig și o gunoaie unde căutam ceva de mâncare. Apoi am ajuns în Kursk, dar cum anume, nu mă amintesc. Amintirile sunt fragmentate. Mergeam cu cineva cu trenul, apoi cu un camion, apoi în portbagajul unei mașini de poliție, apoi am mers mult pe jos. Așa cred, dar poate și în altă ordine. Și în Kursk mi s-a dat porecla agronom. De fapt, la început suna ca agronom fiul agronomului. Dar apoi celelalte cuvinte au căzut de la sine. Am rătăcit prin gunoaie, mâncam din magazine, uneori lucram la descărcare. Apoi unul dintre prietenii mei m-a adus în capitală. Și iată-mă aici de 3 ani. Și recent, un băiețel de 5 ani, care a fugit de acasă, s-a alăturat mie, iar Marina ne-a adunat pe amândoi. Apoi a chemat poliția pentru a nu fi acuzați de răpirea copilului. Copilul a fost luat de bunicul său, iar tatăl vitreg al băiatului pare că va fi privat de drepturile părintești. Acum locuiesc la Marina și lucrez ca ajutor la grădiniță. Înțeleg, a dat din cap detectivul, apoi a întrebat oarecum întâmplător, cine crezi că a fost cel mai bun portar, Maria Sliepa sau Vyacheslav Fetisov? Înțeleg, a zâmbit agronomul. Vrei să-ți dai seama de orizontul meu, nivelul de educație și altele, așa că pui astfel de întrebări. Dar Nilia Panifetisov nu a fost portar. Primul a fost dansator, al doilea, apărător. Ce corespunde unei creșteri a volumului cu 10 decibeli? A întrebat detectivul. Aproape de 2 ori, a răspuns agronomul. Numește formula alcoolului etilic. C2H5OH, a spus tânărul fără intare. Unde se află orașul Ouagadougou? Africa de Vest, a ridicat din numeri agronomul. Capitala Burkina Faso. Ce bine, tânăr, a dat verdictul detectivul. Educația de bază este la un nivel înalt și nu ai pierdut-o, ceea ce, cel mai probabil, sugerează un accident. Sunt de acord să mă ocup de acest caz, dar nu va fi ieftin și nu va fi rapid. Pentru început, am nevoie de un avans de 200.000 de ruble, cea mai mare parte a căruia va fi folosită pentru a acoperi cheltuielile. Apoi, fiecare lună de muncă va costa 100.000 de ruble. Din experiența mea, pot presupune că colectarea informațiilor va dura între 3 și 10 luni. Ești pregătit pentru astfel de cheltuieri? Sunt pregătită, a dat din cap Marina cu încredere. Atunci ia banii și mergem la biroul meu. Vom încheia un contract oficial. Apoi te voi aduce înapoi. Marina a dat din cap, iar când toți s-au urcat în mașină, a arătat drumul spre apartamentul ei. Apoi a luat banii, iar ei au mers la birou, situat în aceeași zonă din Moscova. Deoarece agronomul nu avea documente, detectivul a încheiat contractul cu Marina,
după care ea a efectuat prima plată și a primit un exemplar al contractului și un chitanță. Apoi, detectivul i-a dus înapoi acasă și a plecat cu treburile sale. Până atunci, noaptea și intrase deja în drepturi, iar pe cer luna strălucea puternic înconjurată de stele. Intrați în apartament, Marina și agronomul s-au descălțat, s-au spălat și au mers imediat la culcare. A fost o zi prea agitată și tensionată. Iar noaptea, Marina s-a trezit pentru că bărbatul ei striga în somn. După ce l-a scuturat puțin, a început să-l liniștească pe agronom și, în același timp, încerca să afle ce a visat. Mi-am amintit de accident, a spus brusc bărbatul. Eram încă un puști, de aproximativ 16 ani, probabil nu mai mult, stăteam pe scaunul din fața al pasagerului. Și la volan era un băiat de aproximativ 20 de ani, pe care îl cunoșteam bine. Dar cine era? Nu mă amintesc, a ridicat din numeri agronomul. Pur și simplu cineva foarte apropiat. Și mașina noastră era mare și rapidă, deci nu mă amintesc care. Și iată-ne că mergem pe autostradă, băiatul de la volan se comportă calm, se aude muzica, nu depășim pe nimeni. Apoi, el devine brusc palid, începe să frâneze și strigă tare. Apoi a fost o lovitură și întuneric. Dar asta nu a fost un vis? A întrebat Marina. Nu pare. Mai degrabă, probabil, a fost un vis, dar în acest vis nu erau detalii pe care le amintesc. De exemplu, de partea mea pe tabloul de bord era lipită o imagine cu un dinozaur verde, iar deasupra panoului de instrumente era lipită o imagine cu o fată goală. În vis nu era nimic din toate acestea, dar eu mă amintesc cu siguranță. Pentru că dinozaurul l-am lipit eu. Deci băiatul de la volan s-a opus și s-a supărat foarte tare, iar apoi a spus că, având în vedere că am decorat mașina cu tot felul de prostii, ar trebui să facem măcar asta frumos și a lipit fata. Noi griși. După 5 ani de muncă ca detectiv privat, Arcadie Valentinovici Sergienko a văzut multe. Așa că comanda de stabilire a identității nu era ceva neobișnuit. Deci mult mai des erau angajați să caute persoane dispărute, care nu mai aveau speranță în poliție. Cei 15 ani de serviciu în organele de ordine publică, dintre care 8 au fost în MUR, l-au învățat să acționeze corect în orice situație. Așa că acum înțelegea clar că, pentru a stabili identitatea acestui agronom, trebuie mai întâi să înțeleagă ce reprezintă el. Și iată ce concluzie a tras dintr-o scurtă conversație cu subiectul. Băiatul are o educație bună și diversificată, care, spre deosebire de datele despre sine, dintr-un motiv oarecare nu s-a pierdut. Așa ceva se întâmplă și nu este rar, când, după un accident sau un accident vascular cerebral, o persoană își pierde o parte din abilități sau cunoștințe, dar păstrează restul. De exemplu, uită limba engleză, dar păstrează cunoștințele de chineză la nivel inițial. În plus, în tinerețe, clientul s-a dedicat activ unui sport, ceea ce i-a întărit oasele și ligamentele. Apoi s-a întâmplat ceva și băiatul a uitat cine este. Cu toate acestea, și-a amintit că Maria Sliepa a fost dansatoare. Iar mulți oameni de vârsta lui nici măcar nu știu acest nume. Desigur, există probabilitatea că a aflat despre Maria Sliepa abia după ce a devenit fără adăpost. Dar aceasta este extrem de mică. În plus, a numit clar formula alcoolului etilic, fără a inta la răspuns. Asta înseamnă că este o cunoștință de bază. Și, cel mai probabil, a venit și dintr-o altă viață pe care băiatul a uitat-o. De asemenea, au fost 3, așa zisele puncte de control. Secția locală de poliție, Kursk și Voronej. Cu aceste date inițiale, se poate lucra deja destul de bine. Arcadie Valentinovici a decis să nu simplifice lucrurile, ci să meargă treptat, desfășurând întreaga succesiune de evenimente, începând cu vizita recentă la OVD. Așa că dimineața de vreme a fost la secție și, folosindu-se atât de relațiile sale, cât și de mici mită, a descoperit rapid toți polițiștii de care avea nevoie, începând de la ofițerul de serviciu și de la investigator și terminând cu patrulele și ofițerii care lucrau cu persoanele fără adăpost din zona. Până seara aceleași zile, a obținut o listă cu persoanele fără adăpost cu care agronomul interacționase cel mai mult și, în decurs de 3 zile, a discutat cu toți. Acest lucru i-a permis să obțină mai multe informații despre identitatea subiectului, despre trăsăturile gândirii și comportamentului său. Băiatul nu căuta niciodată scandaluri, deși, dacă era presat, putea să riposteze. Judecând după toate, avea o lovitură bine pusă și o tehnică oarecare. În plus, se pricepea bine la orice reparație mică,
inclusiv la mașini. Detectivul a găsit și persoanele fără adăpost cu care agronomul a venit din Kursk și, prin intermediul lor, a ajuns la cei cu care agronomul a interacționat strâns în acel oraș. Acum trebuia să decidă dacă să meargă singur în Kursk sau să folosească relațiile sale. În cele din urmă, Arkadie Valentinovici a decis mai întâi să folosească relațiile, iar dacă asta nu va da rezultate, atunci va merge el însuși. Ajungând la această concluzie, a sunat-o pe Marina, căci ea era de fapt clienta anchetei. I-a raportat despre progresul muncii și concluziile sale. Ea a reflectat puțin și a fost de acord că, dacă există o șansă de a obține informații prin intermediul relațiilor, merită să încerce mai întâi această cale. Dacă nu, atunci el va merge el însuși. Dar în acest caz, avansul se va termina rapid și va trebui să mai aducă bani. După apelul detectivului, Marina a reflectat câteva zile și, în cele din urmă, a decis să ceară ajutor de la Stepanan Nicolaevici. Când, la o nouă masă de prânz, a venit să-și ia nepotul, ea s-a apropiat de el cu un aer timid. Marin, a zâmbit Stepanan Nicolaevici, văd că ai o cerere, care este evident importantă pentru tine. Și având în vedere că ești deja practic bona nepotului meu, adică aproape membru al familiei, spune-mi, te rog. Am angajat un detectiv, a spus tânăra femeie cu rușine, pentru a descoperi trecutul agronomului. Băiatul nu pare un simplu cerșetor. Prea bine educat, antrenat și cu un orizont vast. Este o idee bună, a dat din cap seniorul Petrovski. M-am gândit și eu la asta, dar mai devansat. Așa că care este problema? Am plătit avansul, dar detectivul va trebui să meargă în Kursk și Voronej. Și, cel mai probabil, nu odată, iar acel avans nu va fi suficient. Și am scos toți banii pe care îi aveam. E nevoie de mulți bani? Până acum, probabil, vreo 300.000. Marina a ridicat timid umerii. Ai cardul legat de telefon? Desigur. Mâine dimineață, contabilul meu îți va transfera 500.000. Până la urmă, agronomul a avut grijă de nepotul meu. Și banii nu sunt mulți. Dacă nu ajung, sună-mă. Și în general, Stepanan Nicolaevici s-a întors spre Marina. Când te vei muta la mine? Victor deja se simte ca acasă aici. Al doilea educator pare să se descurce. Așa că grădinița nu va pierde nimic în mod special din cauza plecării tale. Încă 2 săptămâni, a răspuns Marina. Trebuie să mă asigur că al doilea educator nu se va pierde în caz de surprize. Ce fel de surprize? A întrebat seniorul Petrovski cu interes. Orice. Marina a zâmbit. Asta sunt copii. Pot face orice. Pot să-și bage hârtie în urechi sau pot să-și bage o lampă în gură. Și așa, încât va trebui să o scoată medicul. Așa ceva s-a mai întâmplat. Petrovski s-a uitat surprins la educator. Nu-i venea să creadă că copiii ar putea face așa ceva. A fost deja în care YMSK. A dat din cap Marina. Plus că, odată, au adus în grup un fixator fotografic. De parcă ar fi fost un elixir magic. Bine că am observat imediat și am confiscat. Altfel ar fi trebuit să-i duc pe toți la spital. Florile vieții. A zâmbit bărbatul. Apoi, văzând că nepotul s-a pregătit, a adăugat. Noi plecăm. Iar tu ține-mă la curent cu ancheta. Uite, chiar mi este interesant cine este acest agronom. Pe curând, Marina. S-a despărțit Victor. La revedere, a zâmbit educatoarea. Însă pe agronom astfel de întrebări înălțătoare nu-l interesau. El pur și simplu se bucura de noua sa viață. Ce să mai zici? Avea un loc de muncă stabil, o femeie iubită, chiar și un colț al său. La ce altceva ar putea visa un om care a trăit mulți ani pe stradă? Iar când s-a aflat că băiatul este incredibil de priceput, au început să-i aducă tot felul de aparate de uz casnic. Lua la preț mic, iar reparațiile, deși nu întotdeauna rapide, îi luau cel puțin o jumătate de zi pentru munca principală. Dar, după reparațiile lui, lucrurile nu erau mai prejos decât cele noi. Nu lua aparate de electronică complicată, pentru repararea cărora erau necesare echipamente și piese de schimb. În schimb, micile defect, cum ar fi firele rupte sau contactele oxidate, le rezolva pe loc. Iar după o săptămână, directorul grădiniței l-a rugat să se uite la BMW-ul său X5. În el se instalase un bug,
pe care nu reușiseră să le elimine în câteva servisuri auto din capitală. După câteva zile de căutări, agronomul a găsit sub torpedou un disc compact crăpat, care producea sunete neplăcute. De aceea, curând, al doilea salariu, pe care îl primea pentru diverse reparații minore și alte ajutoare, a depășit primul. Cu atât mai mult cu cât salariul oficial al ajutorului în această grădiniță era de 25.000 de ruble. Din primul salariu, Marina l-a dus prin magazine, obligându-le să cumpere haine normale, și l-a dus și la un salon de frumusețe, unde l-au tuns, făcându-i o coafură cu care a început să semene cu tânărul Viggo Mortensen, așa cum a apărut în filmul Lumina zilei cu Sylvester Stallone. Treptat, Marina și agronomul s-au obișnuit cu acest ritm de viață. Iar după 2 săptămâni, educatoarea a plecat din grădiniță, lăsând acolo datele sale de contact. Cine știe, poate va fi nevoie de consultanța ei. Iar după o săptămână de la plecarea ei, agronomul a început și el la un nou loc de muncă. În imensa moșie a familiei Petrovskik erau 2 grădini mari și mai mult de 10 peluze. De aceea, pentru îngrijirea lor era necesar să se încheie un contract cu o anumită companie, care trimitea un specialist de 3 ori pe săptămână. Acum, însă, grădinarul locuia chiar pe teritoriu și se ocupa de munca sa cu suflet. Căci cine, dacă nu un om care a trăit pe stradă, va aprecia o muncă, cu atât mai mult una ca aceasta. Și deja după câteva săptămâni de muncă în noua funcție, s-a aflat că agronomul se pricepe bine la flori și design peisagistic. De aceea, grădinile și peluzele au început să arate chiar mai bine decât înainte. Urmând obiceiul stabilit, Marina și bărbatul ei se trezeau la 5 dimineața și alergau pe teritoriul moșiei. Din fericire, suprafața acesteia permite acest lucru. Iar curând s-a alăturat lor, în ciuda obiecțiilor bunicului, și Victor, care a început și el să alerge. Viața a intrat într-o rutină stabilă. Era mijlocul lunii octombrie, iar singurul lucru care o supăra pe Marina era lipsa de noutăți din partea detectivului. Acesta suna o dată pe săptămână, raportând despre munca desfășurată, dar, în mare parte, nu erau progrese în caz. Când l-a întrebat pe Arcadie Valentinovic ce așteaptă, detectivul a răspuns că așteaptă iarna. Căci iarna toți fără adăpost se împrăștie în vizuini calde, iar găsirea celor căutați printre ei este mult mai simplă decât din primăvară până toamnă. Arcadie Valentinovic nu a pierdut timpul. Și în timp ce aduna informații despre toate locurile unde ar putea apărea agronomul în Voronezh și Kursk, pentru a merge acolo personal iarna. Colaborarea cu polițiștii locali a oferit multe informații, dar până acum nu era posibil să se vadă imaginea completă a ceea ce s-a întâmplat cu băiatul. Erau prea multe piese lipsă. A venit noiembrie și la Moscova s-a răcit. A căzut prima zăpadă, care, de fapt, s-a topit repede, lăsând în urmă doar noroi. Agronomului i-a rămas mai puțină muncă, așa că a oferit serviciile sale în bucătărie și la curățenia casei, ceea ce a fost primit pozitiv de patriarhul familiei Petrovskik. La mijlocul lunii noiembrie, au sărbătorit ziua de naștere a lui Victor, care a împlinit 6 ani, și a venit vremea să se pregătească pentru înscrierea la școală. Cu permisiunea lui Stepan Georgievici, agronomul a amenajat pe una dintre peluze un teren de antrenament în aer liber cu diverse aparate, perfect pentru dezvoltarea copiilor. De asemenea, a construit o bară, un sac de box și o macevă pentru el. Totuși, deja după o săptămână, Stepan Georgievici a venit să boxeze în aer liber, el care din tinerețe era pasionat de acest sport. Și, în opinia lui, totul a fost făcut pur și simplu perfect. A venit decembrie și abia atunci seniorul Petrovski a observat că în această toamnă nepotul nu s-a îmbolnăvit niciodată. Căci de la sfârșitul lunii septembrie și până la mijlocul lunii decembrie, în fiecare an era pentru ei aproape o catastrofă. Micul aproape că nu ieșea din spital. Stepan Georgievici se interesa periodic de Marina despre mersul anchetei și chiar se suna cu detectivul, întâlnindu-se personal. Dar până acum nu erau noutăți. Toți așteptau ce va aduce călătoria detectivului în Voronezh și Kursk. Și iată că la începutul lunii decembrie, Arcadie Valentinovic a plecat într-o călătorie care ar trebui să ofere răspunsuri la multe întrebări. Între timp, toți locuitorii moșiei Petrovskik se pregăteau pentru întâmpinarea anului nou și a Crăciunului. Nu erau foarte religioși, deci Stepan Georgievici mergea de câteva ori pe an la biserică. Dar ambele sărbători erau destinate în primul rând copilului mic, ceea ce îl făcea pe Victor să se bucure din toată inima. Căutare. Pe 2 decembrie, Arcadie Valentinovic Serienko
acel detectiv privat cu care Marina a încheiat un contract, a plecat în Kursk, primind pentru cheltuieli 500.000 de ruble. Aici a petrecut o săptămână, timp în care a reușit să interogheze mai mult de 100 de persoane și să contureze aproximativ drumul agronomului de la sosirea sa din Voronezh până la plecarea în Moscova. A găsit și 3 fără adăpost care îl cunoșteau pe subiect din perioada în care acesta se afla în Voronezh. Datorită lor, cercul persoanelor care trebuiau interogate a devenit și mai larg. În cele din urmă, Arkadie Valentinovic a ajuns în Voronezh și s-a ocupat de munca sa directă, adică de căutarea și interogarea martorilor. După o săptămână de muncă, s-a reușit să se afle următoarele. Drumul agronomului începe la mijlocul sau la sfârșitul lunii aprilie, pe o bancă lângă Spitalul Clinic Regional din orașul Voronezh, unde a fost ridicat de un fost constructor militar recent externat din acest spital, care, la acel moment, soția lui deja îl dăduse afară din apartament și el devenise fără adăpost. Arkadie Valentinovic l-a găsit pe acest sărman, iar între ei a avut loc următorul dialog. Bună, Ahmed! L-a salutat detectivul pe un fără adăpost care arăta destul de bine, îmbrăcat în haine curate și neuzate. Mă numesc Arkadie, sunt detectiv privat. Bună, detectiv, a răspuns fără adăpostul întinzându-i mâna, pe care Arkadie Valentinovic a strâns-o imediat. Ce doreai? Voiam să vorbesc cu tine despre băiatul pe care l-ai găsit pe banca de lângă Spitalul Clinic acum 7 ani. 7 ani. Fără adăpostul a zâmbit. Nu mă amintesc întotdeauna ce s-a întâmplat ieri, iar tu vorbești despre o asemenea vechime. Dar dacă așa? Detectivul i-a întins lui Ahmed o bancnotă de 5.000 de ruble. Dacă așa, a răspuns fără adăpostul, acceptând bancnota și punând-o în buzunar, atunci mă amintesc de el. Un băiat neobișnuit. Foarte tânăr. Avea cam 17 ani atunci. Dar deja era puternic. Bine făcut. Puternic. Și cum a ajuns în spital? Aici e o poveste întunecată. Văzând că Arkadie Valentinovic se pregătea să scoată o altă bancnotă, Ahmed a zâmbit. Nu crede că te șantajez. Dacă mă susții, îți voi fi recunoscător. Asta e o poveste întunecată, pentru că l-au adus din Novovoronezh. Eu eram deja internat în spital de 5 zile, așa că am început să-mi revin și să-mi dau seama de ceva. Iar el a fost adus aproape ca un morman de carne. Tot corpul era plin de fracturi, craniul era spart. În general, toți credeau că nu va supraviețui. Dar s-a recuperat și deja după o săptămână a început să-și revină. Atunci l-au mutat în salonul nostru. Și cum se comporta? Cum se comportă de obicei cineva după o comă? Ahmed s-a uitat cu uimire la detectiv. Primele 3-4 zile a tăcut constant. Nu vorbea cu nimeni și nici nu răspundea la întrebări. Chiar și noi l-am hrănit cu lingurița. Apoi, treptat, a început să-și revină și s-a dovedit a fi un băiat vesel și sociabil. Numai că faptul că nu-și amintea cine este, de unde vine și cum a ajuns în spital, îl aducea constant în depresie. Și în cele 3 săptămâni petrecute în același salon, cumva ne-am apropiat. Căci și eu am avut parte de viață. Am avut un accident, am supraviețuit printr-o minune, iar soția mea, în timp ce eu eram inconștient în reanimare, a divorțat, a vândut apartamentul și a plecat, unde vedea cu ochii. Dar eu sunt un bărbat experimentat, puternic, viața m-a lovit și mai rău, așa că nu am văzut o mare nenorocire în asta. Mâinile și picioarele sunt întregi, știu să muncesc, mintea îmi funcționează, așa că voi supraviețui. Dar cu al nostru fără nume era altfel. Era o adunătură de paradoxuri. Pe de o parte, orizontul său mă uimea. Știa numele capitalelor unor țări despre care eu nici nu auzisem. Se pricepea bine la hockey, box, balet, știa să repare aparate de uz casnic și se pricepea destul de bine la mașini. Pe de altă parte, nu era deloc adaptat la viață, parcă a crescut în condiții de seră. Așa că, atunci când l-au externat, a ieșit din spital, s-a așezat pe o bancă și a plâns. Atunci l-am luat cu mine. Ahmed a luat o pauză, iar Arkadie Valentinovic i-a oferit apă minerală, pe care acesta a acceptat-o cu recunoștință. Așadar, a continuat Ahmed, făcând câteva înghițituri mari de apă. Nu știa unde să meargă, ce să facă, cum să continue. Iar eu aveam un prieten care deținea un mic service auto. Așa că ne-am dus la el. Ce să facem? Amândoi eram puternici, ne pricepeam la mașini. Eu mă ocupam mai mult de motor și electricitate, iar el de suspensie.
Acolo am câștigat puțin, ne-am îmbrăcat, apoi am decis să căutăm de unde l-au adus în spitalul clinic. Ne-am dus la polițiști, dar acolo doar au râs de noi. Au spus că pentru noi nimeni nu se va obosi. Ne-am dus la spital, dar acolo și lor le era greu să se ocupe de noi. O vreme ne-am dus chiar și la bandiți, dar nici lor nu le-am fost interesanți. Așa că această inițiativă s-a stins. Iar la începutul toamnei acelui an, serviciul auto a ars complet împreună cu proprietarul. Ce s-a întâmplat acolo? Nu știu. În acea zi amândoi eram liberi, iar el trebuia să se întâlnească cu cineva. Poate întâlnirea nu a decurs așa cum se aștepta. În cele din urmă, am pierdut atât locuința, cât și locul de muncă. După care, necunoscutul vostru a căzut din nou în depresie. Nu știa să suporte astfel de lovituri ale sorții. Câteva săptămâni ne-am plimbat, apoi ne-am așezat într-o conductă de căldură, unde ne-am amenajat o vizuină pentru iarnă și am găsit o ghenă de unde puteam să ne hrănim. La început era dezgustător, bineînțeles, să mănânci dintr-o ghenă, dar nu ne-am putut spăla normal timp de câteva luni. Iar iarna, niște străini au încercat să ne alunge din conducta de căldură. Au venit 4, toți mari, iar băiatul vostru i-a doborât pe toți cu câteva lovituri. Ca Miche Tison. Acești 4 s-au trezit și au plecat, iar noi am continuat să ne odihnim în conducta de căldură. Iar cu venirea primăverii, căile noastre cu acest băiat s-au despărțit. Deși ne-am mai întâlnit de câteva ori. Nu știu unde a plecat după aceea. A întrebat detectivul. S-a alăturat unei companii de fără adăpost care s-au așezat pe o ghenă și nu l-au lăsat pe nimeni să intre. Deoarece nu le făceau rău, nu ucideau, nu jefuiau, poliția nu se ocupa de ei. Acești băieți s-au stabilit într-o clădire abandonată de la marginea orașului, au izolat-o și au făcut acolo un fel de tabără. Iar unde a plecat de la ei, nu știu. Aici s-a încheiat conversația detectivului privat cu fără adăpostul. Dar Arcadie Valentinovic, ca orice ofițer de poliție decent, a făcut o notă. Acum drumul său ducea la spitalul clinic în care cu 7 ani în urmă a fost adus un tânăr fără documente. Totuși, a intra într-o instituție atât de serioasă fără pregătire nu era corect. Așa că detectivul a sunat un cunoscut de-al său care lucra la Ministerul Sănătății. În ciuda poziției sale nu foarte înalte, influența acestuia era suficientă pentru a-l convinge pe medicul șef al spitalului clinic să colaboreze. Obținând promisiunea acestuia de a suna la șeful spitalului, Serienko s-a dus dimineața la această instituție. Intrați! S-a auzit din spatele ușii biroului medicului șef, când Arcadie Valentinovic a bătut la ușă. Bună ziua! A intrat și a salutat Serienko. Sunt detectiv privat din Moscova, Arcadie Valentinovic Serienko. Ar fi trebuit să vă sune cineva de la Ministerul Sănătății în legătură cu mine. Bună ziua! A dat din cap medicul șef și a arătat cu mâna spre un scaun. Astăzi dimineață au sunat. Au cerut să oferim tot sprijinul posibil. Ce vă interesează? Mă interesează povestea unui pacient de-al dumneavoastră, care a rămas fără nume. A ajuns la dumneavoastră în martie-aprilie 2003, a stat la dumneavoastră o lună și a fost externat. Atât de mult timp a trecut, stimate, a suspinat medicul șef. Există vreo informație suplimentară? Da, a dat din cap detectivul. Se pare că da, dar nu este sigur. L-au adus din Novovoronez într-o stare de morman de carne, iar băiatului la acel moment îi era doar 17 ani. Așteptați, așteptați, medicul șef și-a frunțit fruntea, apoi a ridicat telefonul și a sunat pe cineva. A dumit toată statistica privind pacienții fără nume din primăvara anului 2003, a ordonat el interlocutorului. Și asta trebuie urgent, adică chiar acum. Medicul șef a pus telefonul și s-a uitat la detectiv. Vreți ceai? A întrebat medicul. Căci până se ridică arhivele, până se lămurește ce și de unde, vor trece 30 de minute. Se poate, a dat din cap Serienko. Medicul șef al spitalului clinic a turnat apă într-un ceainic din plastic, l-a conectat la priză și, când a început să fiarbă, a turnat repede apă clocotită în căni, aruncând plicuri de ceai de iasomie în ele. Cel puțin, așa i s-a părut lui Arcadie Valentinovic. Apoi pe masă au apărut boluri cu bomboane și biscuiți. Serviți-vă! Medicul șef a împins cana cu ceai și bolurile spre oaspete. Apoi el însuși a sorbit din cana sa. De ce vă aduceți aminte de băiat după 7 ani? Dacă nu este un secret, desigur.
Am fost angajat să aflu povestea unui fără adăpost din Moscova. După ce a sorbit, a răspuns detectivul. Am parcurs tot drumul său, pe care l-a făcut în acest timp, și am ajuns la spitalul dumneavoastră. Exact în el și-a dat seama cine este, dar nu putea să-și amintească cine este și cum a ajuns aici. La noi, în fiecare săptămână, 20 de oameni ajung fără nume. Și poliția le ia amprentele. Dar dacă nu au avut probleme cu legea, atunci nu sunt în baza de date. Și adesea sunt într-o stare în care, după externare din spital, aspectul lor se schimbă radical. La noi este spital clinic regional. Nu este Schiv din Moscova, nici spitalul Burdenco, dar este totuși la un nivel bun. De aceea, aici îmbinăm oase, restaurăm fețe și încercăm să scoatem oamenii din comă. Iar după externare, unde să meargă? Nu-și amintesc nimic. Acum e mai bine, a suspinat medicul șef. Acum colaborăm cu centrele de voluntariat. Ei îi ajută pe acești sărmani să se integreze în cămine, îi ajută cu locuri de muncă și, în același timp, încearcă să le găsească rudele. Uneori reușesc, dar foarte rar. În 2003, astfel de centre nu existau în Voronezh, așa că sărmanii supraviețuiau cum puteau. Înțeleg, a dat din cap detectivul. Era o vreme dificilă. Eu însumi tocmai ieșisem din Muraț, am lucrat bine, dar nu știam să câștig bani. Așa că m-au înlocuit cu cineva mai talentat. Ei bine, eu m-am regăsit și în viața civilă. Apropo, s-a agitat medicul șef. Eu am condus departamentul de traume combinate în 2003, așa că băiatul dumneavoastră a trebuit să treacă prin noi. În acel moment, cineva a bătut la ușă, iar o femeie nu foarte tânără, dar încă frumoasă, a adus medicului șef o grămadă de dosare de hârtie. Aveți o fotografie a tânărului? A întrebat medicul șef. Am una. Din 2005. Atunci a fost adus la secția de poliție pentru verificare. Acolo, amprentele au fost luate și a fost fotografiat. Arcadie Valentinovic a scos din buzunar o foaie A4, pliată în 4, pe care era imprimată fotografia. Iată-le! Să vedem, a spus medicul șef, frecându-și mâinile, și a început să răsfoiască fotografiile din dosare, comparându-le cu foaia pe care i-a dat-o. Detectivul nu l-a deranjat, sorbind încet din ceai și privindu-le pe doctorul concentrat la muncă. Iată că sunt doi tineri care se potrivesc descrierii și fotografiei. Medicii șef a întins lui Arcadie Valentinovic 2 dosare. Unul a fost adus din Novovoronezh, celălalt dintr-o altă parte a regiunii. Detectivul a luat dosarul băiatului adus din Novovoronezh și s-a uitat la fotografia lui, din care îl privea agronomul, mult mai tânăr. Seamănă, a spus el, uitându-se la fotografia din celălalt dosar. Dar acolo, forma feței băiatului era complet diferită, nu era atât de lată și cu obraje pronunțați. Acesta este băiatul nostru. Acum am nevoie de toate informațiile despre cei care l-au adus. Desigur, a dat din cap doctorul. Apoi a marcat câteva câmpuri pe formular. Iată numărul echipei care l-a adus. Numărul ordinului, numărul direcției și numele medicului curant. Îmi permiteți? Văzând că medicul a dat din cap, detectivul a împins foaia spre el și a fotografiat-o de câteva ori cu smartphone-ul. Ce bine! Mie ați fost de mare ajutor. Mulțumesc! Sper, a răspuns doctorul. Sper că căutările dumneavoastră vor fi de succes și veți putea stabili identitatea băiatului. Și eu sper, a răspuns Arcadie Valentinovic. Apoi s-a ridicat, i-a strâns mâna directorului și, dând din cap, a ieșit din birou. Acum drumul său ducea spre un mic oraș numit Novovoronezh. Căutare 2. Spune-mi, prietenul meu agronom, l-a întrebat odată Marina pe concubinul ei. Ce părere ai despre căsătorie? Despre căsătorie, s-a mirat bărbatul. Dacă e vorba de muncă, atunci extrem de negativ. Dar dacă te referi la formarea unei familii, atunci extrem de pozitiv. Da, întotdeauna există un mare dar nu pot să mă căsătoresc. De ce? A ridicat sprânceana femeia, surprinsă. Există vreo interdicție religioasă? Marina, a zâmbit trist el. Unde sunt eu și unde sunt interdicțiile religioase? Spune-mi, ai merge să te căsătorești cu un om despre care nu știi nimic? Ei bine, femeia s-a gândit o clipă. Noi am trăit împreună câteva luni, ne trezim împreună, mâncăm împreună, alergăm împreună,
așa că totuși știu ceva despre tine. Și ești sigură că acesta sunt eu cu adevărat? În ce sens? Acum Marina a fost cu adevărat surprinsă. Da, în același sens. Acum vocea bărbatului devenise foarte tristă și surdă. Imaginează-ți că înainte de a-mi pierde memoria, eram un fel de maniac, criminal, canibal sau vreo altă ființă perversă. Apoi s-a întâmplat ceva. Am pierdut totul. Am găsit undeva agronomul, iar într-o zi, vechiul eu ar putea să iasă la iveală. Hai, lasă-mă! Marina s-a ridicat și a fluturat mâinile. Nu cred că este posibil așa ceva. Cred că îți vei aminti, dar nu cred că ești un om rău. Oamenii nu se schimbă atât de mult. Altfel, s-ar fi manifestat cumva. Căci, în majoritatea cazurilor, astfel de abateri sunt cauzate fie de traume psihologice, fie de traume fizice. Așa că, pe de o parte, vreau să-mi recuperez vechiul eu, iar pe de altă parte, mă tem că eu, cel de acum, nu-i voi plăcea deloc vechiului eu. Așa că nu se știe ce e mai rău, să-ți amintești sau să nu-ți amintești trecutul tău. Între timp, detectivul a ajuns în Novovoronez și s-a dus imediat la spitalul orașului, folosind ajutorul unui prieten de la Ministerul Sănătății. Indiferent de rezultatul final, Arkadie Valentinovic a decis deja să-i trimită acestul prieten o sticlă de whisky de lux ca cadou de anul nou și un gest de recunoștință. În acest spital, a avut mai puțin noroc. Aici s-au schimbat deja mai mulți medici șehi, iar traumatologul care a tratat atunci pacientul fără nume a demisionat de mult. Dar detectivul nu s-a descurajat, căci a rămas o fișă, în care ar trebui să fie coordonatele echipajului de ambulanță care a adus pacientul în spital. Așa că a obținut totuși datele necesare, după care s-a dus în căutarea medicului care, conform fișei, era de serviciu și a tratat pacientul. Bună ziua! A salutat detectivul un bărbat în vârstă care, cu 7 ani în urmă, lucra ca traumatolog în spital și a tratat pacienții în acea zi. Mă numesc Arkadie Valentinovic Serienko. Sunt detectiv privat din Moscova. Wow! S-a mirat fostul doctor și, apropiindu-se energic de detectiv, i-a strâns mâna. Pensionar, fost traumatolog. Cu ce vă pot ajuta? Acum 7 ani, mai exact, în noaptea de 18 martie 2003, când erați de serviciu, în spital au fost aduși pacienți dintr-un accident rutier, printre care se afla un băiat aproape în stare de morman de carne. Iar acest băiat a fost trimis în acea noapte în regiune, la spitalul clinic. Ei bine, ați spus, zâmbă Ivan Petrovici. 7 ani. Eu aici nu mă amintesc întotdeauna ce a fost ieri. Poate că s-a întâmplat ceva memorabil. Da, cred că da, dădu din cap Arkadie Valentina. A fost un accident de masă și au adus mai mult de 10 oameni la voi. Martie 2003, întrebă fostul doctor, apoi se dădu la o parte, lăsând detectivul să intre pe terenul secției. Intrați în casă, trebuie să-mi verific notițele. Cât am lucrat, am notat toate cazurile interesante, cine știe când îmi vor fi de folos. Arkadie Valentina intră pe terenul îngrijit și, urmându-le pe gazdă, intră într-o mică casă confortabilă. Apoi fostul doctor îl duse în bucătărie și după câteva minute se alătură, aducând cu el un caiet gros. Acum să vedem ce am avut noaptea de 18 martie 2003, spuse Ivan Petrovici cu interes și se apucă de caiet. Apoi exclamă cu bucurie. Am găsit! Și cum de nu mi-am amintit imediat de acel caz. A pus caietul pe masă și a frecat fața cu mâinile, apoi a turnat din ceainic în cană puțină apă și a făcut câteva înghițituri. Vrei ceai? Întrebă fostul doctor pe detectiv. Am unul bun, din plante. Eu le culeg singur. Se poate. Dădu din cap Arkadie Valentina și scoase din buzunarul interior al paltonului un pachet de biscuiți. Iar din dosar scoase o cutie de bomboane. Se pregătise dinainte pentru ceai. Minunat! Ivan Petrovici turnă apă în ceainic și îl puse pe foc. Așadar, despre acel accident. Desigur, îmi amintesc, pentru că a fost cel mai teribil lucru pe care l-am văzut în viața mea. La noi este un spital mic, exact potrivit pentru orașul nostru microscopic. De aceea, pacienții gravi sunt, desigur, mai rar. Dar când într-o seară aduc 10 răniți, dintre care 4 sunt în stare de carne tocată, este greu de uitat. 3 dintre acești răniți gravi nu erau locuitori. Așa că nu i-am trimis în district. Nu ar fi supraviețuit pe drum.
Dar al patrulea, un tânăr, deși era complet rupt, avea șanse bune. Așa că l-am stabilizat și l-am trimis imediat în regiune. Dar ce s-a întâmplat cu el mai departe? Nu am idee. Tânărul a supraviețuit, răspunse detectivul. Doar că a pierdut memoria. Și acum sunt angajat să aflu cine este el. Lucruri. Fostul doctor dădu din cap. Ivan Petrovici, dumneavoastră, ca traumatolog, ce spuneți despre natura leiunilor acestui tânăr? Fostul doctor se gândi timp de 1 minut. O parte din leiuni le-a suferit când a căzut pe pante. Dar leiunea de la cap, o rană ca a lui, se poate obține doar prin lovirea capului de ceva. Pot presupune că a fost aruncat din mașină, după ce a spart geamul. Dar ar fi putut să se lovească și de pământ. Deci nu, dacă s-ar fi lovit de pământ, rana ar fi avut mai mult noroi. Așa că este o probabilitate de 70% că a spart geamul cu fruntea și a zburat în șanț. Da, încă ceva, se agită doctorul. Tânărul a fost evident un bun luptător, pentru că oasele craniului erau mai dense decât de obicei. Asta se întâmplă la oamenii care sunt loviți frecvent la cap. Și, în general, tânărul era în formă fizică excelentă. Poate de aceea a supraviețuit. Așadar, concluzionă Arcadie Valentina, cel mai probabil, a fost aruncat prin geamul din fața al mașinii și avea o formă fizică excelentă. Mulțumesc! Cu plăcere, răspunse fostul doctor, apoi strânse mâna întinsă de detectiv și îl însoți până la poartă. La mulți ani, se despărți pensionarul de moscovit. Și dumneavoastră, răspunse detectivul. Aici treburile lui erau terminate. Acum drumul ducea la batalionul DPS, inspectorii căruia fuseseră la acel accident. La batalionul DPS nu a avut succes imediat. Dar nu pentru că nu voiau să ajute, ci exclusiv pentru că nu mai rămăsese nimeni care să fi servit mai mult de 5 ani. Așa că nu a reușit să găsească un martor la acel accident. Consultarea procesului verbal de la locul accidentului nu a clarificat situația. Poziția persoanei care îl interesa era marcată, dar informațiile despre cum a ajuns acolo lipseau. De asemenea, în raportul expertului nu era nimic în acest sens. Așa că Arcadie Valentina a trebuit să se mulțumească cu procesul verbal de inspecție al locului accidentului, precum și cu coordonatele inspectorilor și expertului care fuseseră la fața locului, dar care de mult se pensionaseră. Primul inspector se îmbătase și murise cu o săptămână înainte de sosirea lui. Iar al doilea lucra ca șef de garaj în departamentul de sănătate al administrației orașului. La el se îndreptă detectivul, cumpărând dinainte câteva sticle de whisky și coniac scump. Permiteți, Andrei Petrovici, bătut la ușa șefului de garaj detectivul, care se pregătise dinainte cu un apel de sus, adresându-se acelui prieten din Ministerul Sănătății. Sergenco Arcadie Valentina, din Moscova, detectiv. Intrați, răspunse șeful de garaj. Despre dumneavoastră m-au sunat deja din ceruri, deci nu înțeleg prea bine cum pot ajuta un oaspete din capitală. Mă interesează evenimentele care au avut loc noaptea de 18 martie 2003, și anume un accident de masă cu un număr mare de răniți. 2003? Șeful de garaj se scărpină pe cap. Atunci eram inspector la serviciul de patrulare rutieră. Da, îmi amintesc de așa ceva. Ce anume vă interesează? Mă interesează un tânăr care a fost găsit într-un șanț, complet rupt și cu capul spart. Acolo erau mai mult de 20 de oameni și cel puțin jumătate dintre ei erau în șanț. Aveți o schemă de la locul accidentului cu dumneavoastră? Desigur, dădu din cap detectivul și scoase procesul verbal și schema atașată. Acest tânăr mă interesează. Arcadie Valentina arătă spre una dintre cele mai îndepărtate marcaje. Permiteți? Detectivul dădu din cap, iar șeful de garaj luă schema în mâini. Apoi începu să o examineze. Se încruntă, de parcă încerca să-și amintească ceva. De câteva ori înjură încet, dar cuvinte urâte. Apoi se uită la detectiv. Aceasta nu este schema. Ce înseamnă? Nu este schema. Se miră Arcadie Valentina. Am luat-o din arhiva batalionului DPS. Totul este corect. Zâmbit trist fostul patrulant. Schema pe care noi am întocmit-o era obiectivă. Dar conform ei, vinovatul accidentului era fiul primarului de atunci, iar comandantul nu a putut să accepte așa ceva. Nu voia să se războiască cu primarul orașului său. Și nici nu avea puterea pentru asta.
Așa că a luat schema noastră, iar apoi a desenat una nouă, în care nu mai era clar cine a încălcat regulile și a devenit cauza acelui accident. Și, ceea ce este surprinzător, fiul primarului nostru a supraviețuit. Astăzi este deputat regional. Așa că este puțin probabil să găsiți schema originală. Și dacă o găsiți, nu veți putea dovedi nimic. Nu trebuie să dovedesc nimic. Detectivul se uită în jur, apoi continuă. Trebuie să stabilesc identitatea tânărului și să înțeleg cum a ajuns în acea situație. Fostul patrulant mai studia schema odată cu atenție. Acest om vă interesează? Da, el este. Dădu din cap Arcadie Valentina, uitându-se unde arată șeful de garaj. Puteți spune ceva despre el? Dacă este vorba despre el, atunci totul este mai simplu. Fostul patrulant suspină din nou trist. Deși a fost inclus în procesul verbal ca pieton, nu putea fi așa. Eu l-am examinat la fața locului. Nu corespundea natura rănilor. Cum să explic mai clar? Șeful de garaj se frecă obosit pe față. Când o mașină lovește, leiunile femurului sunt inevitabile. Dar el nu avea astfel de leiuni, iar rana de la cap corespundea exact unei lovituri de geamul din față. Am înțeles, dădu din cap detectivul. Mi-a spus cam același lucru traumatologul din spitalul dumneavoastră. Că tânărul a fost aruncat din mașină cu capul înainte. Da, dădu din cap fostul patrulant. Dar, după cum înțelegeți, opinia noastră atunci nu a fost luată în considerare. Schema a fost refăcută. Apropo, se uită la Arcadie Valentina. Aveți concluziile experților cu dumneavoastră? Desigur. Detectivul dădu din cap, apoi întinse șefului de garaj documentul necesar. Iată! Fostul inspector de patrulare rutieră răsfoi rapid toate paginile concluziilor experților. Apoi zâmbit din nou trist. Bingo! Arătă spre câteva locuri din diferite colțuri. Aici se spune că viteza generală în momentul coliziunii nu depășea 200 de km pe oră. Dar eu am fost la fața locului și am văzut ce a rămas de la mașini. Mașina primarului mergea cu aproape 200, așa că viteza totală era de peste 300 de km pe oră. În continuare, tânărul care vă interesează este menționat ca pieton, iar absența fracturilor femurale este explicată prin faptul că înainte de impact a sărit, iar cu capul s-a lovit de o piatră. Așa că experții nu au vrut să se certe cu primarul. Așa că au scris tot felul de prostii. Și din ce mașină a fost aruncat? Aveți vreo presupunere? Cu asta e mai complicat. Șeful de garaj ridică din numeri. Deocamdată este clar că veneau dinspre Voronej. Dar fiul primarului venea dinspre gropile de gunoi, adică din sens opus. Dar din care dintre mașini a fost? Fostul patrulant începu din nou să se uite la schemă. Din această mașină nu putea fi aruncat, altfel s-ar fi lovit de mașina fiului primarului. Din aceasta nu putea fi nici ea, s-a întors spre sens opus. Dar din una dintre el arătă spre cele 3 mașini îndepărtate de centru. Ar fi putut fi aruncat. Dar acestea sunt doar presupunerile mele. Și din care dintre aceste mașini au fost sparte geamurile din față? Întrebă detectivul. Da, din toate. Zâmbit trist fostul patrulant. Nu au rămas geamuri întregi. Acum lui Petrovski i-a devenit interesant. Ce fel de cadou? Aș dori să vă pregătesc câteva feluri de mâncare pentru anul nou, știu că aveți o bucătăreasă foarte bună. Nu pot concura cu ea, dar este recunoștința mea. Ești un om interesant, agronom, zâmbit bărbatul. De fiecare dată când cred că te-am cunoscut, te descoperi dintr-o nouă latură. Și anume, absolut neașteptată. Dar nu mă deranjează. Bucătăria este la dispoziția ta. Principalul lucru este să nu te certi acolo pentru locul de la aragaz. Cum aș putea? Agronomul zâmbit și el. Eu sunt acolo oaspete. Ei bine, minunat. Mai este ceva? Nu, ridică din umeri lucrătorul. Îmi pare rău că te-am deranjat. M-ai surprins și m-ai bucurat. Toți ar trebui să deranjeze așa. Agronomul dădu din cap și se apucă de treburile sale, care erau întotdeauna suficiente într-o casă atât de mare. Stepan Nicolaevici se întoarse și el la treburile sale. Dar ideea bărbatului recent angajat a zguduit ceva în sufletul său. Cu atât mai mult cu cât acest tip ciudat semăna chiar și fizic cu nepotul său. Marina, chemă agronomul femeia,
și când ea se întoarse, se apropie repede de ea. Am vorbit cu stăpânul nostru. El a dat undă verde pentru gătit. Așa că cu 3 zile înainte de anul nou, hai să mergem la magazine. Să luăm produse și eu voi pregăti bunătăți. Marina zâmbă. Agronomul era întotdeauna diferit. Uneori părea un om înțelept, comportamentul căruia s-ar potrivi cuiva mai în vârstă. Alteori, un copil mic. Își aminti cuvintele tatălui, care susținea că toți bărbații, inclusiv cei foarte în vârstă, în sufletul lor rămân copii. Și de îndată ce presiunea vieții asupra lor se diminuează, imediat din ei iese copilul. Desigur, vom merge, dădu din cap ea, provocând un zâmbet fericit pe fața bărbatului ei. Și vom cumpăra cadouri pentru toată lumea. Poate că nu vom putea cumpăra ceva scump, dar nu contează prețul cadoului, ci atenția. Îți mulțumesc. Agronomul se apropie și o sărută pe Marina. Ești îngerul meu bun. Și Stepan Nicolaevici cu Victor sunt de asemenea îngeri. Știi, printre cei fără adăpost circulă multe legende despre îngeri. Dar mai mult de jumătate dintre ele spun că îngerii sunt oameni în care trăiește Dumnezeu. Ce să spui? Se rușinase tânăra femeie. Unde sunt eu și unde sunt îngerii? Ei bine, când te pregătești să mergi la magazin, anunță-mă din timp. Pe Victor îl vom lua cu noi, dacă nu este la grădiniță. Ultima miercuri din 2010, după amiază, agronomul a luat-o pe Marina și pe Victor cu el, după care au plecat împreună la magazine. Cu ei a mers și unul dintre paznicii lui Stepan Nicolaevici, care îndeplinea în același timp rolul de șofer. Înainte de aceasta, bărbatul a întocmit o listă de produse cu note pe care doar el le înțelegea. Când Marina l-a întrebat ce înseamnă, agronomul a zâmbit misterios. Apoi a explicat. Mi-am amintit câteva rețete și câteva evenimente din trecut. Nici fețe, nici nume, doar contururi și senzații. Așa că mă amintesc cum mama, ei bine, probabil mama, mi-a povestit despre o variantă ingenioasă de pilaf, care va fi ideală pentru orice sărbătoare datorită unor ingrediente secrete. Dar care sunt aceste ingrediente? Nu-ți voi spune. Să fie o surpriză. Și rețeta de Olivier mi-am amintit. De asemenea, cu ingrediente secrete. Acestea sunt exact notele care sunt criptate. Ești ca Jason Bourne, zâmbă Marina. Sau James Bond. Încă îl amintești pe Stiliț, răspunse agronomul. Stiliț mergea prin oraș și ceva neclar îl trăda ca spion sovietic. Fie secera și ciocanul brodate pe chiloți, fie parașuta care se trăgea în spate. Această glumă simplă a provocat râsul tuturor celor care erau în mașină. Știu și eu, se lăudă agronomul. Spune-mi, ceru Victor. Și, de altfel, cine este Stiliț? Cu mult timp în urmă, când nici măcar eu nu existam, începu bărbatul. Când oamenii nu trăiau în Rusia, ci în imensul și puternicul URSS, au lansat un film. Alb-negru. Deși atunci deja se filmau filme color. Dintr-un motiv oarecare, au decis să-l facă alb-negru. Așa cum a spus însă și regizoarea, a fost făcut intenționat pentru a nu exista nicio diferență între film și cadrele istorice montate în el. Și acest film era despre un spion sovietic care ajuta în războiul cu Germania nazistă. Ai auzit de un astfel de război? Cu Germania nazistă. Victor făcu o față nemulțumită. Am deja 6 ani. Desigur, am auzit de al doilea război mondial. Bunicul are chiar ordine acasă. De fapt, nu sunt ale lui, dar le păstrează și mi le-a arătat de câteva ori. Bine, agronomul zâmbă copilului, iar Victor se bucură imediat. Așadar, se apropia ultimul an de război. Înfrângerea Germaniei era deja inevitabilă. Așa că conducerea germană căuta modalități de a-și vinde țara cât mai scump. Și nu doar să supraviețuiască, ci și să ocupe un loc demn în noua lume. Și era în Germania un ofițer de rang înalt, Otto von Stiliț, care de fapt era un spion rus pe nume Maxim Isaev. L-au infiltrat în rândurile dușmanilor cu mult înainte de război. În general, filmul a fost atât de reușit încât Stiliț a fost iubit în întreaga Uniune Sovietică. Și tocmai pentru că toată lumea îl iubea, au început să se spună povești amuzante despre el, glume. Spune-mi încă una, ceru copilul. E interesant. Bine, dădu din cap agronomul. Apoi, cu o față serioasă, începu să povestească.
Se încheie februarie miloase. La cartierul general al lui Hitler are loc o întâlnire secretă. Dintr-o dată, ușile se deschid, Stiliț intră, împinge pe toată lumea, fotografiază hărțile de pe masă și fuge. Reprezentantul Italiei, prezent la întâlnire, întreabă: "Ce a fost asta?" "Asta a fost Stiliț, oftă Hitler, spionul rus." "De ce nu-l arestați?" se miră italianul. "Și ce folos?" ridică din numeri Hitler. "Oricum se va descurca. Recent am revăzut acest serial." Deodată, șoferul interveni. "Un film serios." Și Stiliț, deși este un personaj complet inventat, este un bărbat extrem de serios. Ce să mai spunem despre James Bond, care este un clown? Prima dată l-am văzut înainte de armată. Dar atunci eram foarte tânăr, prost, așa că nu m-a impresionat. Da, conveni agronomul. Stiliț era un bărbat serios. Pe acest subiect, conversația cumva s-a stins de la sine. Agronomul se întoarse din nou la listă și murmura ceva din când în când. Marina se uita pe fereastră, apoi la el, iar Victor examina cu interes locurile pe care le treceau. În cele din urmă, au ajuns la un hipermarket uriaș, pe care era scris cu litere mari Auchan. "Nu am fost niciodată aici," observă agronomul, ieșind din SUV-ul uriaș. "Am fost de câteva ori," zâmbă Marina. "Un magazin destul de bun. Tot ce ai nevoie. Acum vom vedea." Agronomul mergea înainte, iar Marina, apoi Victor și paznicul care se înălța ca o turnă, îl urmau. Au petrecut 2 ore în magazin, dar au luat tot ce era necesar. Agronomul a cumpărat chiar și câteva figurine de îngeri, dar nu a spus de ce. Când ieșeau din magazin, agronomul observă deodată o bătrână care stătea pe o bancă mică și cerșea. Își aminti de trecutul său nu atât de îndepărtat, fără adăpost. Și pășind hotărât spre ea: "Ia, te rog." Scoase un pachet și începu să-i pună în el cârnați, chefir, o franzelă și o mulțime de alte bunătăți. "La mulți ani! Și să fie mai bun decât precedentul." "Îți mulțumesc, băiete," spuse bătrâna. Apoi, privirea ei se schimbă brusc. "Ascultă." Ea părea că l-apucă ușor și bâlâând de mână, dar forța strângerii ei ar fi făcut invidios orice halterofil. "Îți voi transmite un mesaj. Nu va trece anul acesta, că te vei regăsi și îți vei găsi familia. Acum pleacă." Privirea bătrânei se schimbă din nou, iar palma ei deveni din nou slabă. Agronomul opri încă o dată, dădu din cap, de parcă ar fi primit niște răspunsuri, și se îndreptă spre mașină. Ceilalți îl urmau. "Ce a fost asta?" întrebă mirată Marina, când s-au așezat în mașină. "A ce voia bătrâna de la tine? Nu ai auzit ce a spus?" Agronomul se uită mirat la Marina. "A spus și ceva?" Tânăra femeie dădu din cap mirată. "Am văzut cum i-ai dat pachetul cu produse. Apoi s-a prins de mâna ta și te-a ținut câteva secunde." A spus. Agronomul închise ochii câteva secunde, apoi cită cu voce tare cuvintele bătrânei. "Îți voi transmite un mesaj. Nu va trece anul acesta, că te vei regăsi și îți vei găsi familia. Acum pleacă." "Mai sunt puțin peste 2 zile până la sfârșitul anului," ridică din numeri Marina. "Vom vedea cum se va împlini mesajul ei." "Vom vedea," răsună bărbatul. Pe tot drumul spre casă au tăcut. Chiar și neobositul Victor, și el era ocupat să examineze străzile. A doua zi dimineață, după ce își îndeplinise toate îndatoririle, agronomul ceru să meargă în bucătărie. "Evdocheia Matvivna," întrebă el bucătăreasa, "îmi permiteți?" "Mi-a spus Stepan Nicolaevici despre cererea ta," răspunse femeia puternică, care semăna cu o veche valchirie, având umerii la fel de largi ca agronomul, dar cântărind de 2 ori mai mult. "Așa că intră. Vezi, bucătăria este uriașă. Aici este loc pentru toată lumea. Ce vei găti? Pilaf, beșbarmac, olivier și jeleu de fructe." "Serios," zâmbă femeia. "Sper că știi ce faci. Și dacă vor fi dificultăți, nu ezita să ceri ajutor. Dacă nu sunt aici, sună-mă. Îți mulțumesc foarte mult." Agronomul nu dădu din cap, ci, mai degrabă, își înclină capul într-un semn de respect. "Dar eu și Marina ne vom strădui să ne descurcăm singuri. Este recunoștința noastră." "Ești un tip ciudat," observă bucătăreasa.
Uneori păreai un bărbat de 50 de ani, alteori ca un puș de 15 ani. Toți oamenii sunt ciudați, ridică din umeri bărbatul. Este normal. Ei bine, tânărul, răspunse Valchiria, eu am terminat pentru astăzi, așa că distrați-vă și spălați vasele după voi. Cu siguranță, dădu din cap bărbatul. Nu vă faceți gris. Când bucătăreasa puternică ieși, în cameră intră Marina, care părea un copil mic în comparație cu ea. Bună, Evdocheia Matvivna. Salută Marina. Bună, drăguță. Zâmbdi bucătăreasa. Eu plec, iar voi distrați-vă. Am venit, spuse Marina nesigură, uitându-se la bărbatul ei. Dar știi că nu sunt bună la gătit, ca un câine la înot. Nu-ți face gris. Curăță ceapa și taie morcovul. Talentele tale sunt suficiente. Restul îl voi face eu. De asemenea, astăzi vom folosi doar o parte din produse. Același zirvac trebuie să stea. Zirvac. Se miră femeia. A ce fel de animal este acesta? Este baza pilafului, zâmbde agronomul. Așa că îl vom fierbe astăzi, iar cu orezul îl vom combina deja mâine. Ei bine. Marina se uită îndrăgostită la bărbatul ei. Tu ești șeful, așa că tu ai cuțitul în mână. Apoi, iată, bărbatul a pus în fața Marinei 2 boluri mari. Unul cu morcovi, altul cu ceapă. Al tău, curăță, taie în cuburi de mărime medie. Mă supun, domnul meu, spuse Marina cu un ton jucăuș, iar amândoi râseră. Noua viață. Arcadie Valentinovici stătea în fața ușii apartamentului unde locuia un om care, în anul 2003, a lucrat ca expert în poliție și a intervenit la acel accident care a șocat un mic oraș. Detectivul a apăsat pe butonul soneriei și a auzit o melodie plăcută. Apoi s-au auzit pași și s-a auzit un clic al încuietorii. Ușa s-a deschis puțin, ținută de un lanț, și din spatele ei s-a uitat o femeie obosită. Bună ziua, a salutat detectivul. Îl caut pe Mihail Petrovici Kluciukov. Intrați, a spus femeia, înclinând din cap și deschizând ușa. El este acolo, a indicat ea cu mâna undeva în adâncul apartamentului. Arcadie Valentinovici și-a dat jos încălțămintea, apoi s-a dezbrăcat de hainele de sus și a intrat. Apropiindu-se de ușa închisă din care se auzea muzică, a bătut. Când ușa s-a deschis, un bărbat de aproximativ 50 de ani, de statură mică, cu o ușoară greutate în plus și cu ochi vii pe fața rotundă, a apărut. Bună ziua! Am nevoie de Mihail Petrovici Kluciukov, a spus detectivul. Pot să știu, a răspuns bărbatul. Cine mă caută? Arcadie Valentinovici Sergenko, detectiv particular din Moscova. Arcadie Valentinovici a arătat legitimația. Intrați, a spus bărbatul, dându-se la o parte și lăsându-le pe oaspete să intre într-o cameră plină de cărți. Impresionant, a spus detectivul, privind în jur. Intrați, luați loc, a spus gazda, indicând un scaun. Ce doriți? Trebuie să discut cu dumneavoastră despre un accident care a avut loc în anul 2003. Detectivul a scos niște documente și le-a așezat pe masă în fața bărbatului. Ce vechitură! A zâmbit Kluciukov. Dar totuși îmi amintesc bine. Astfel de accidente sunt rare în orașul nostru liniștit. 3. Bine, 4 mașini se ciocnesc de câteva ori pe an. De la 5 la 7 mașini într-un singur episod se întâmplă o dată la 5 ani, nu mai des. Dar aici au fost mai mult de 10. În plus, vinovatul accidentului a fost fiul primarului de atunci, complet beat. Așa că expertiza a fost imediat modificată pentru a nu fi atât de deprimantă. De fapt, a spus detectivul, mă interesează doar un singur lucru. Din ce mașină a ieșit acest tânăr? El a indicat pe schemă locul unde a fost găsit agronomul. Îmi amintesc de acest băiat. A dat din cap fostul expert. Foarte tânăr. Avea vreo 17 ani. Și-a putut ieși doar dintr-o singură mașină, din aceasta. Mihail Petrovici a indicat una dintre cele 3 mașini despre care i-a vorbit fostul polițist. De ce din ea? A întrebat detectivul. E greu de explicat. Ar trebui să vă arăt la fața locului. Și ar trebui să mai rămână și urme. Dar voi încerca. Mihail Petrovici a scos de undeva o foaie mare de hârtie, un pix și câteva. Iată acest segment de drum unde a avut loc accidentul. Kluciukov a desenat o șosea cu 2 benzi. Acolo, a indicat el,
Este Voronej, iar în cealaltă parte, un depozit de gunoi. Vinovatul accidentului mergea cu un Land Cruiser din direcția depozitului, cu o viteză nebunească, aproape 200 de km pe oră. Aici a desenat o mașină. Mergea, se pare, o Toyota. Așa că, ieșind în contrasens, a lovit-o ușor. Apoi a ricoșat pe banda lui, s-a izbit de un oaze încărcat cu nisip, a ricoșat din nou în contrasens, unde a lovit un gelandoagen care vă interesează. Și a lovit atât de nefericit, încât mașina s-a rotit și a fost aruncată în contrasens, unde a fost lovită de un Nissan Patrol. Din cauza impactului, șoferul și pasagerul, care nu erau legați, au fost aruncați prin parbriz. Șoferul a intrat în Patrol, ceea ce a dus la moartea sa instantane. Iar pasagerul a trecut foarte aproape de SUV, a căzut pe drum cam aici. Mihail Petrovici a făcut din nou o notă. El a zburat din inerție în șanț și a căzut chiar dincolo de el, după care a început să se rostogolească în jos. De aceea, al doilea expert a scris în concluzie că a fost un pieton care a sărit din calea mașinii care a ieșit spre el. Asta e, a spus încet detectivul. Înțeleg. S-a uitat la el Kluciukov. Băiatul a supraviețuit? Ciudat. Dar da, a răspuns Arcadie Valentinovici. S-a recuperat complet fizic, dar memoria nu i-a revenit încă. Nu-i de mirare, a mormăit fostul expert. Acolo capul era aproape zdrobit. Mai degrabă, dimpotrivă, e surprinzător că a supraviețuit și s-a recuperat, chiar dacă a pierdut memoria. Deci, cu siguranță din această mașină. A dat din cap fostul expert. Pot lua desenul cu mine? A întrebat detectivul. Cu plăcere. A zâmbit Kluciukov. Ce folos am eu de la el, dar poate că va fi de folos cuiva. Ei bine, mulțumesc pentru ajutor și la mulți ani. La mulți ani și dumneavoastră. A zâmbit fostul expert, acum un simplu pensionar rus. Ieșind din apartament și urcând în mașină, detectivul particular a scos lista mașinilor implicate în accident și a proprietarilor acestora. Apoi a marcat poziția care îl interesa. Ieșind din apartament și urcând în mașină, detectivul particular a scos lista mașinilor implicate în accident și a proprietarilor acestora. Apoi a marcat poziția care îl interesa și a sunat un cunoscut din departamentul principal din Moscova. Salut, sunt rapid, a spus el, când cunoscutul a răspuns. Am nevoie urgent de informații despre proprietarul mașinii. Arcadie Valentinovici a dictat marca și modelul. La volan era cineva pe nume Petrovski Sergei Stepanovici. A trecut un minut până când abonatul, cu care detectivul avea o colaborare de afaceri de lungă durată și benefică pentru amândoi, a răspuns. Știi să pui probleme. Această mașină este înregistrată ca fiind distrusă în anul 2003. După accident, undeva lângă Voronej. Un fel de Novo-Voronej. La volan era chiar proprietarul, care a murit în acel accident. Acum despre identitatea nenorocitului. Fiul unuia dintre cei influenți, Petrovski Stepan Nicolaevici, care a plecat undeva în acele părți cu verișorul său, Vasnețov Nicolae Georgievici, fiul surorii oligarhului. După acel accident, urma băiatului s-au pierdut. L-au căutat prin spitale, morgi, chiar și prin păduri, dar fără succes. Oligarhul a oferit o recompensă, și anume una destul de solidă, 10 milioane pentru orice informație despre nepotul său. Dar, din păcate, poți să-mi trimiți o poză cu acest nepot? Ușor. Deja ți-am trimis. Încă o întrebare, a întrebat detectivul. Avea acest pierdut semne distinctive? Dați pe partea interioară a umărului stâng, lângă axilă. Are o aluniță în formă de pată, de câțiva centimetri. Și pe partea interioară a antebrațului stâng are un tatuaj cu cuvintele salvează și păzește. Mulțumesc, dragă, ne vom auzi. La mulți ani. Și tu să nu te îmbolnăvești. După ce a închis apelul, detectivul a deschis fotografia primită și a dat din cap. Pe el privea exact acel băiat care era împreună cu clienta investigației. Desigur, fața lui s-a schimbat puțin, totuși anii și accidentul nu au trecut fără urmări. Dar era necesar să clarifice ceva, așa că a sunat telefonul clientei sale. Bună ziua, Arcadie Valentinovici, a salutat o tânără. Bună ziua, Marina, a răspuns detectivul. Spune-mi, are tânărul tău, al cărui nume îl stabilesc, o aluniță mică, asemănătoare cu o pată,
de câțiva centimetri, pe partea interioară a umărului stâng, lângă axilă? Are, a răspuns imediat Marina, care a văzut de multe ori această pată. Și pe partea interioară a antebrațului stâng are un tatuaj cu salvează și păzește? De asemenea, are, a răspuns Marina, fascinată. Ai aflat cine este? Am aflat, a răspuns detectivul. Dar problema este că el este nepotul unui oligarh din Moscova, Petrovski Stepan Nicolaevici, același care deja a luat legătura cu mine. Fiul surorii sale, Văsnețova Elena Vitalievna. Și trebuie să-i comunic cumva această veste. Și să-l sun acum. În general, aș dori să fac asta prin tine. Glumești? În vocea Marinei era o mare uimire. Chiar Stepan Nicolaevici Petrovski? Marina, a suspinat detectivul. Nu-mi este deloc de glume. Scuză-mă, asta a fost din uimire. Știi ce? Vino acum la noi. Lucrăm chiar pentru Stepan Nicolaevici. Eu sunt bona nepoțelului său, agronom pădurar. Da, știu. Și voi încerca să vin înainte de anul nou. Detectivul a închis telefonul și a plecat spre Moscova. Investigația lui s-a încheiat. Identitatea subiectului a fost stabilită. Marina, de ce ești așa de abătută? A întrebat agronomul femeia. Cine te-a sunat? Detectivul. Încercând să-și revină, a răspuns Marina. A aflat cine ești. Serios. Și cine sunt eu? Știi, Marina s-a uitat la bărbatul ei. El va încerca să vină aici înainte de anul nou, pentru că nu te privește doar pe tine. Așa că hai să-l așteptăm. Cum dorești. Agronomul a ridicat din numeri. Dar Marina a văzut că acest lucru l-a afectat, chiar dacă nu foarte mult. Înțelege, l-a mângâiat ea pe cap. Până acum sunt doar cuvinte, iar el va aduce dovezi. Așa că mai ai puțin răbdare. Până la miezul nopții, toată familia lui Stepan Nicolaevici Petrovski, iar el deja consideră agronomul și pe Marina parte din familie, s-a adunat în sala imensului său conac. Aici era chiar și Elena Vitalievna Vasnețova, sora lui, care la 49 de ani și-a pierdut atât soțul, cât și fiul. Totuși, arăta mult mai tânără decât vârsta ei și nu se lăuda cu originea sau averea sa. De aceea, Marina și agronomul au fost acceptați și ei ca membri ai familiei. Toți stăteau deja la masă, uitându-se la ceas, care arăta fără 15 minute 12, când, deodată, cineva a apăsat pe butonul soneriei, iar în casă s-a auzit un sunet cristalin. Este pentru mine, a spus Marina, și, sărind de la masă, s-a îndreptat repede spre ușă, unde stătea detectivul. Când a intrat și s-a dezbrăcat, ea l-a condus în cameră. Oameni! Atenție! A spus Marina cu voce tare. Acesta este detectivul particular Arcadie Valentinovici Sergenco, pe care l-am angajat pentru a stabili identitatea agronomului nostru. Toți cei prezenți l-au salutat și l-au privit pe detectiv cu interes, iar agronomul și Stepan Nicolaevici i-au strâns mâna. Permiteți-mi să vă povestesc despre desfășurarea investigației mele și, la final, despre informațiile pe care am reușit să le adun. Așadar, am fost contactat de Marina Igorevna Belonogova cu rugămintea de a stabili identitatea tânărului ei cunoscut, poreclit agronom. Am urmărit urmele acestui om, am vorbit cu cei care îl cunoșteau, în general, am adunat maximum de informații disponibile. Și am ajuns la persoanele cu care a venit în Moscova din Kursk, unde subiectul a primit porecla. Apoi am mers la Voronej, căci de acolo a plecat în Kursk. Și acolo a fost o întreagă poveste. Imaginați-vă un tânăr de 17 ani care își revine în spital după un accident grav, în care a supraviețuit doar printr-o minune. Nu își amintește cine este, de unde vine, cum a ajuns aici. Dar totuși este dat afară pe stradă, pentru că spitalul clinic regional doar tratează oamenii, nu se ocupă de reabilitarea lor. Acolo am găsit o persoană care a adăpostit băiatul confuz. L-a angajat, l-a ajutat să se obișnuiască cu viața pe stradă. Dar cum a ajuns el în spitalul clinic regional? În noaptea de 18 martie 2003, în Novovoronej a avut loc un accident major cu implicarea a mai mult de 10 mașini. La aceste cuvinte, Stepan Nicolaevici și sora sa Elena Vitalievna au palidit brusc și s-au acoperit de transpirație rece. Căci tocmai în acea zi, în acel loc, a murit Serghei, fiul lui Stepan Nicolaevici, care împreună cu fiul Elenei Vitalievna, care, între noi fie spus, era verișorul său,
au plecat undeva cu treburile lor importante. Și tocmai acolo s-a pierdut urma lui Nicolae Georgievici, fiul Elenei Vitalievna. Detectivul a tăcut pentru o clipă și a luat câteva înghițituri de apă. Așadar, a continuat el, agronomul a fost adus la spitalul clinic regional din apropierea Novovoronejului, din acel accident. Dar, deoarece întregul accident a fost provocat de fiul primarului din Novovoronej, ancheta a fost condusă în mod superficial, iar sarcina principală a fost să-l protejeze pe fiul primarului, dând vina pe alții. De aceea, băiatul, care nu avea documente asupra lui și era îmbrăcat modest, a fost înregistrat în protocol ca pieton necunoscut. Totuși, am găsit și am intervievat inspectorul și expertul care au intervenit la accident. Ei sunt siguri că băiatul, în principiu, nu putea fi pieton. În opinia expertului, el a putut ieși doar dintr-o mașină, pe care o conducea fiul dumneavoastră. Directorul s-a uitat la Stepan Nicolaevici. Acesta este nepotul dumneavoastră, Vasnețov Nicolae Georgievici. Copilul meu, a suspinat Elena Vitalievna și a pierdut cunoștința. Nicolae, a suspinat Stepan Nicolaevici și a pierdut și el cunoștința. Mama! Vocea agronomului a tremurat. Apoi băiatul a început să aibă convulsii și a pierdut și el cunoștința. Ceilalți prezenți au sunat imediat la ambulanță, iar în 5 minute au sosit 2 echipaje. Dar totul a fost bine. Sincopele au fost cauzate doar de supra-solicitare emoțională. Așa că, după ce au făcut câte o injecție de calmant, medicii au plecat la bază. Îmi amintesc totul, a spus brusc agronomul. Am câștigat atunci competițiile regionale de box, iar Serghei m-a dus cu gelandoagenul să mă întâlnesc cu niște cunoștințe de ale lui, care locuiau undeva în regiunea Voronej. Apoi, un SUV a ieșit direct spre noi și totul. M-am trezit deja în spital. La ceasuri nimeni nu s-a uitat. Toți erau copăleșiți de emoții. Căci nu în fiecare zi o familie își primește un rudat dispărut de mult. Dar după 20 de minute, toți s-au mai liniștit și au început să mănânce. Și eu nu am putut să înțeleg de ce aceste salate olivier și pilaf mi se par atât de familiare, a spus Elena Vitalievna, uitându-se la fiul său regăsit. Și tu, se pare, nu ai uitat ce te-am învățat. Îți dai seama, a răspuns agronomul, al cărui nume era de fapt Nicolae. Nu mi-am amintit nici de mine, nici de tine, dar am ținut minte rețetele. Așa că eu și Marina am decis să facem puțin din ceea ce mi-am amintit. Apropo, Arcadie Valentinovici a spus oligarhului. Astăzi nu pleca nicăieri. Avem loc din belșug pentru dormit. Mâine ne odihnim, iar pe 2 ianuarie am o discuție importantă cu tine. Îmi amintesc cum l-am căutat pe nepot. Am pus pe toată lumea pe jar. Am făcut toată poliția să caute. Dar urma lui Nicolae nu a fost găsită. Dar tu ai făcut mai mult decât toată poliția din Moscova. Și plus, atunci am oferit o recompensă pentru informații despre el. Dar timpul a trecut, banii s-au devalorizat, iar costul informațiilor a crescut. Așa că acum îți datorez, și anume foarte mult. Marina, a șoptit Nicolae, când au mers deja la culcare. Vrei să te căsătorești cu mine? Ce? A întrebat femeia somnoroasă. Unde să mă căsătoresc? Hai să ieșim dimineața. Ce? Ce ai spus acum? Te-am întrebat, a explicat agronomul cu răbdare. Vrei să te căsătorești cu mine? Agronomul Marina a dat din cap. Deci nu, Nicolae. Cine ești tu? Iar cine sunt eu? Eu sunt doar o fată simplă din provincie, iar tu ești nepotul unui oligarhaș. De ce ai nevoie de mine? Eu sunt aceeași persoană care eram înainte. Și faptul că am descoperit că am rude înstărite este un lucru bun. Și eu, la fel ca înainte, te iubesc. Și acum, la fel ca înainte, te consider îngerul meu păzitor. Ești sigur? Absolut. S-au căsătorit după 6 luni, în iulie. Și, în ciuda statutului de mire, au făcut o nuntă liniștită și discretă, doar pentru cei apropiați. Marina a rămas bona lui Victor, doar că acum lucra nu pentru un salariu, ci se ocupa de educația rudelor sale. Agronomul a organizat un centru de ajutor pentru persoanele fără adăpost. Cu banii și influența unchiului său, acest fond ajută anual mii de oameni, angajând persoanele fără adăpost, ajutându-i să găsească locuințe sau să primească tratament. Între timp,
Procuratura Generală a reluat cazul accidentului care a avut loc pe 18 martie 2003, lângă Novovoronej. Și în curând, fostul primar, fiul său și mulți alți tovarăși anterior protejați de autoritate și-au schimbat locuința, mutându-se în barăcile instituțiilor corecționale, unde s-au ocupat fie cu tăierea lemnului, fie cu confecționarea de îmbrăcăminte de lucru. Și peste 6 luni, Marina și Nicolae au avut un fiu, la care întreaga familie Petrovski s-a bucurat din suflet.